Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bumă, suntem live, seara de cripto, episodul 50 din sezonul 8. Dacă vă vine să credeți așa ceva, chemați-vă prietenii, chemați-vă dușmanii, chemați-vă iubitele, chemați-vă iubiții, chemați-vă amanții, amantele. Începe seara de cripto și de investiții și de piețe financiare, episodul 50. Avem multe de discutat, deoarece trăim momente istorice de-a dreptul. Toate piețele, aproape toate piețele fac maxime istorice. Peste maxime istorice, inclusiv aurul a atins peste $4.000 în această dimineață, dacă vă vine să credeți așa ceva, după ce a stat în lateral aproximativ 10 ani de zile. Deci aurul în sfârșit după 10 ani de zile crește, atinge 4.000 per uncie. Deci dacă vă vine să credeți așa ceva, Bitcoin a atins 125-26 de mii, nici nu mai știu, un nou maxim istoric. Ethereum
Ethereum a atins 4950 și ne dezamăgește în continuare. Pe ultima urcare și-a luat rejectare din nou din zona de 4750. Imediat cum a încercat să facă breakout spre 5000, au început vânzătorii să vândă ceva Bitcoin și să tragă toată piața în jos. Și asta s-a întâmplat desigur și cu ETH. Pe de altă parte avem o altă monedă, BNB-ul. Pentru cei care sunteți vechi aici, mai ales live-urile din 2020-2021 pe care le făceam aici, în momentul când BNB s-a dus de la 20-25 de dolari la 600 de dolari. La 600 de dolari, dacă mai țineți minte live-urile respective, niște live-uri epice, nu știu, poate le caut astăzi să vedem, deoarece multe dintre ele sunt pe privat, din motive care nu țin de mine, adică aș vrea să le pun publice, dar nu se poate momentan, dar poate la un moment dat se va putea. Pe live-urile respective BNB-ul din nou performase. Când? La început de 2021, atunci a fost o urcare similară, deoarece pare că lucrurile cumva se repetă, mai mult sau mai puțin. Acum, teoriile sunt multe, știm pe internet că CZ Domnule, care s-a întors, apropo, în forță majoră, s-a băgat pe Aster, pompează BNB-ul, toate astea, pentru a fi numărul 1 din nou. Știm foarte bine că a fost o perioadă scurtă de timp la pușcărie, câteva luni de zile, s-a întors, a stat un pic liniștit, dar n-a putut, știi? Oamenii de genul ăsta nu pot să stea departe de aceste piețe financiare și mulți zic că ar vinde ETH și BTC. Din punctul meu de vedere, nu cred că a fost el de data asta. Nu știm nici în trecut, sunt doar teorii, mai degrabă a fost Jane Street, deoarece ieri s-a mai întâmplat un lucru interesant, numai lucruri ciudate se întâmplă. Când Ethereum pica, cei de la BlackRock au luat câteva sute de milioane de ETH și aici ne referim la dolari, în sute de milioane de dolari în ETH. Cea mai mare cumpărare, cred, din ultimele 2-3 luni de zile pe momentul ăla. Pare că, ca și în cazul similar pe care l-am văzut cu Bitcoin în trecut, când prețul era suprimat și nu putea să urce peste 70.000, mergea bam înapoi, bam înapoi, bam înapoi, bam în lateral, bam înapoi, nu acumulase suficient cine trebuie pentru a putea vedea urcarea respectivă. Pare că și aici este similar, până când BlackRock nu-și umple bagajele de ETH la un preț cât de cât bun, probabil nu vom sparge zona de 5.000. O vom sparge din punctul meu de vedere, da, și pare că este chestiune de timp, având în vedere că trăim momente istorice. O să povestiți la nepoți, 2025-2026 e de povesti la nepoți, când toate piețele financiare au făcut ce a zis Daniel Nița, adică all-time high peste all-time high și blow off top toate. Acum mai rămâne să facă și Ethereum și poate și ceva altcoin-uri. Deja la altcoin-uri am văzut că BNB-ul urcă. Acum, desigur, dacă ai ultima păcănea după locul 150, 200, 300 și vrei ca ea să crească, bagi $1.000 și vrei să facă 100.000, poate o să fii dezamăgit. Dar big cap-urile au performat destul de bine în ultima perioadă. Dacă te uiți la XRP, dacă te uiți la BNB, dacă te uiți la Solana, dacă te uiți chiar și la ETH, care a avut o performanță mai slabă. Dar pare că trăim vremuri istorice acum, plus nu cred că s-a terminat, pentru că dobânda de referință, și asta este istoric, piețele fac all-time high după all-time high, cu dobânda de referință la 4,5%. Deci chestii de genul ăsta sunt nemai văzute de multă vreme. Paul Tudor Jones, unul dintre cei mai buni analiști, dar și hedge fund manager de pe planetă, a zis că n-a mai văzut așa ceva de prin 1998-1999. Asta era ieri. Știm bine ce s-a întâmplat atunci cu dot-com bubble. Totuși, de menționat și v-am mai explicat, multă lume compară acest dot-com bubble care s-a întâmplat în 2000 cu companiile de internet. Orice avea un website, pets.com, de exemplu, ajungea la capitalizări foarte mari. Atunci doar ce era ceva nou, ceva nemai văzut, dar în spate nu exista un revenue, nu exista un profit. Acum, multe companii de inteligență artificială totuși au și profitabilitate. Acum, reflectă ce fac ele în viața de zi cu zi, ce valori au în momentul de față, Nvidia la 4,5 trilioane, mai mare decât, nu știu, PIB-ul Germaniei sau alte lucruri de genul ăsta, reflectă asta realitatea? Cel mai probabil nu, dar traderii cumva pariază pe viitor. Pe viitor cumva s-ar putea ajunge la capitalizarea respectivă de, nu știu, cât e acum, 4,5 trilioane și să fie una în tandem cu realitatea, deoarece nu e chiar în tandem cu realitatea. În
Vă ziceam că o să aveți o surpriză. Nu numai cripto se va tranzacționa neapărat fără niște fundamente puternice în spate, dar și acțiunile mai devreme sau mai târziu se vor tranzacționa similar. De ce? Din cauza internetului, ok? Din cauza speculației că lucrurile vor merge în sus la infinit din punct de vedere tehnologic și speculația că acum e mai ușor să investești în piețele financiare decât era cu 10 ani, decât era cu 20 de ani, decât era cu 30 de ani. Acum, generația viitoare, nici nu mai știu dacă este Gen Z, că Gen Z-ul deja încep și ei să îmbătrânească. Dacă noi îmbătrânim milenialii, Gen Z-ul încep și ușor să îmbătrânească. Generația Alpha, care vine puternic din spate, vedem ce vor tranzacționa ei. La noi a fost criptomoneda, a fost Bitcoin, care a fost ceva nou, ceva inovativ. Vedem ce va fi la ei. Cred și sper să fie partea de tokeni. Adică eu cred că generația Alpha, care va veni un alt tip de piață și un alt tip de generație, un alt tip de gândire, probabil va tranzacționa în totul tokenizat. Adică nu va mai fi să cumpere o acțiune normală, vor fi valoarea, sau atunci se va crea în zona de tokenizare și altceva rămâne de văzut, deoarece dacă teoria mea este reală și la un moment dat vom merge în deflație, o să fie greu să privim valoarea cum o privim în momentul de față. O să fac și un video separat pe asta, deoarece e foarte interesant, mai ales această luptă între generații la care asistăm în momentul de față, dar cum arată generația noastră, cum arată generația părinților noștri, care părinții noștri, de exemplu, sunt boomeri, mulți dintre ei, sau generația X, e o combinație între generația X și generația boomeri. Așa, generația boomer e aia fix imediat după 1940, că de-aia așa se numesc boomeri, da, că a fost un influx major, s-a terminat războiul, oamenii făceau copii, da, în momentul ăla. Apoi, desigur, generația X, nu știu dacă mai e ceva, nu știu, între, da, apoi mai avem mileniali și cred că mai e generația X sau ceva de genul ăsta, generația milenială și generația Z. Și apoi Alpha, cam astea sunt, o să fac un video separat pentru asta, deoarece este foarte important. Cum vor afecta ei viitorul, deoarece la un moment dat vor să trebuiască să intre în spațiul ăsta, nu, de investiții și cum se va întâmpla și ce lucruri vor fi atunci, să zicem, interesante pentru ei, deoarece ei gândesc un pic altfel. Dar o să fac un video separat pentru asta, deoarece cred că este important. Multă lume se întreabă acum de ce nu vine nimeni din spate la nivel de investiții. Generația asta din spatele nostru, da, cumva acum investește, nu atât, să zicem, investește mai mult decât noi, deoarece au mai mult acces la tehnologie, dar în medie mai puțin, adică nu-i văd atât de activ pe chat, da, cum ați fost voi în trecut, dar nici n-au avut, să zicem, oportunități prea mari, cu bursele la all-time high. Va veni probabil și oportunitatea respectivă, singura pe care au avut a fost în 2020, dar nu mulți au luat-o de atunci, da? E important acest schimb de generații, deoarece lichiditatea așa vine, adică ai nevoie de oameni pentru piețele financiare ca investițiile să tot poată să crească. Și la un moment dat, când, să zicem, ești la o schimbare de generație cum asistăm acum în perioada asta, e foarte posibil să vină o corecție, cum a venit și în 2008 sau cum a venit și în 2020, o corecție un pic mai drastică. Când? Cel mai probabil într-un an, 2. Asta e preconizarea. Nimeni nu știe, adică exact când se va întâmpla, dar probabil va fi destul de rapid. Acum, revenind ce s-a întâmplat BNB-ul. De ce urcă BNB-ul și nu urcă atât de puternic nici Bitcoin, dar nici ETH, nici alte criptomonede? Domnilor, domnișoarelor, doamnelor, este foarte simplu. Ethereum e foarte greu de controlat la nivel de supply, deoarece este o monedă mai descentralizată, adică supply-ul este cumva descentralizat în diferite direcții, ok? La fel și la Bitcoin este mai descentralizat. La BNB nu este chiar așa, deoarece Binance deține foarte mult din moneda lor, BNB-ul, adică deține foarte mult, nu mai țin minte exact cât deține din moneda respectivă. Și ei nu trebuie să vândă, ok? Am ținut BNB din 2000, cred că 2017-2018 de când s-a listat, da, până acum în prezent. De ce? Pe mine mă interesează performanța, ok? Și performanța va fi pentru BNB, cum o vedeți acum că s-a dus la peste $1.300, va fi și în continuare atât timp cât Binance rămâne relevant. Și Binance n-are nevoie să vândă din moneda lor proprie pentru a-și finanța exchange-ul, deoarece ei sunt o companie profitabilă, fac fiuri de miliarde de dolari și au profit de miliarde de dolari anual. Din profitul ăla, clar că bagă și o parte în BNB. Acum, desigur, mai au și altcoin-uri pe care le listează și au 30-40% din supply, poate câteodată mai mult și pot să vândă și din acele altcoin-uri, pentru că pot, nu?
Dacă moneda respectivă a fost dată, nu, către cei de la Binance, nu are Binance, poate să vândă dacă vrea, știi? Dacă vrea să vândă moneda respectivă. Dacă vrea să o țină, o țină, dacă vrea să vândă, vândă. Business, ok, bun. Și faptul că n-au nevoie să vândă și pot controla supply-ul, ați văzut că BNB-ul s-a dus la 1300 în timp ce ETH a picat. De asta, în mare parte, ok? În mare parte de asta. Acum teoriile sunt multe, că domnule, a vândut CZ. N-am văzut nimic pe on-chain, ok? Că s-ar fi întâmplat asta din punct de vedere al Binance. Știu că e teoria aia că trimit la Wintermute, nu e chiar așa cum credeți voi, adică știu că sunt multe teorii, una mai caldă decât alta, mai e desigur cea mai cât de cât relevantă pe care poți să o vezi de multe ori este de la Jane Street, pentru că acel fond deține foarte multe TH și da, mai vând, asta poți să o vezi, adică poți să vezi că se întâmplă cei de la Jane Street și cel mai probabil asta s-a întâmplat și zilele trecute. De obicei, dump-urile pe Jane Street se cumulează cu influxul pe ETF-ul de la BlackRock, care cumpără foarte puternic. Clar că orice piață poate să fie manipulată și în sus și în jos. Acum mulți or să strige, domnule, ne-am săturat de manipulare, ne-am săturat. Toate piețele sunt manipulate și vor fi în continuare. Faptul că acum piețele urcă la all-time high, peste all-time high, peste all-time high și v-am avertizat că o să se întâmple așa, ok, S&P, aur, Bitcoin, Nasdaq, tot merge în sus, pentru că asta se numește exit liquidity. Orice pump de genul ăsta, cum îl vedeți pe aur sau pe altele, sunt pumpuri pentru a se vinde, ok? Pentru a crea lichiditate, nu pentru altceva, ok? Pentru a crea lichiditate. După ce unii au acumulat mulți ani de zile și au așteptat mulți ani de zile și au făcut acumulările pe mulți ani de zile, acum au dat drumul la motoare. Acum știm foarte bine, în cazul aurului, prețul a fost suprimat. Așa o să se întâmple și la Bitcoin. Un pic mai greu pe Bitcoin decât pe aur, deoarece putem să vedem chestii și pe on-chain câteodată, în ceea ce privește Bitcoin sau alte criptomonede, dar aur era foarte ușor de manipulat și bănci precum JP Morgan, Bank of America sau altele l-au manipulat ani și ani la rând. Ani și ani la rând, ok? Și au luat amenzi foarte mari, de sute de milioane de dolari, pentru că au manipulat prețul la aur. Mulți zic, domnule, urcă aurul, ceva se întâmplă, s-a schimbat ceva fundamental cu aurul. Aurul era atât de relevant și în 2010, 2012, și în 2015, și în 2018, cum este și acum. S-a schimbat ceva fundamental la nivel de aur. Mulți zic conflicte am avut și în trecut. Aurul n-a urcat, chiar a fost suprimat și în când moment avea un spike pic înapoi, ca Ethereum acum are un spike pic înapoi, a fost suprimat. Acum băieții i-au dat drumul, teoriile sunt multe de ce i-au dat drumul. Eu v-am zis-o pe mea, eu cred că Guvernul Statelor Unite va vinde aur în următoarea perioadă, pe sub mânușă, pe sub mână, vor vinde aur din punctul meu de vedere în perioada viitoare. Ce vor face cu banii respectivi rămâne de văzut. Oare vor face aceeași manevră și pe Bitcoin, că au foarte mult. Dacă au foarte mult aur și au foarte mult Bitcoin, nu? Vrei ca prețul să se ridice foarte puternic, să poți cu acei bani pe care îi faci din aur, că vrei un aur puternic și sus, nu vrei unul slab, având în vedere că ai destul de mult, ok? Ca în momentul când urcă să poți să-ți plătești din datoria aia foarte mare, de 30 ceva de trilioane. La fel și la Bitcoin. Poate fac o mutare. Mutarea reală ar trebui să fie asta. Să vândă ceva din aur, având în vedere că a urcat foarte puternic, plus că ați văzut ăștia din administrația Trump sunt și ei traderi. Ați văzut că mulți dintre ei sunt traderi. Insider trader, au gândire de business, au gândire de trading și zic, bă, avem atât aur, aurul s-a dus atât de sus. Avem pe Bitcoin aici care pe la 100 și ceva de mii. Cât are aurul capitalizare acum? Păi nu știu, cred că a atins 30 de trilioane. Trebuie să ne uităm, nu știu câte trilioane are, dar are multe. Are multe trilioane. Cred că are, nu știu, de 10-15 ori, o zic din minte, peste Bitcoin în capitalizare. Îți dai seama ce s-ar întâmpla dacă o parte din acel capital s-ar muta pe Bitcoin. L-ar duce și pe la în sus, plus că ei au, spre deosebire de Germania care a vândut, spre deosebire de Marea Britanie care nu mai are de mult și alte țări, bă, ei au destul de mult Bitcoin în momentul de față și vor să facă mai mult și în momentul când fac mai mult, prețul se și ridică și atunci o să vândă și Bitcoin cel mai probabil, ok? Teoria pentru următoarele 6 luni, hai un an, e că Guvernul Statelor Unite va vinde aur, inevitabil. Acum vom vedea dacă așa este sau nu, va fi un șoc mare în piață dacă se va întâmpla asta, dar această urcare pe aur nu este doar că se taie, cum au zis pe internet, se taie dobânzile în inflație sau, nu știu ce mai zis, că din cauza conflictelor. Nu, asta este, când prețul de obicei crește cu un motiv, ok? Nu crește chiar așa că, domnule, taie Jerome
Până acum asta înseamnă că nu s-a întâmplat nimic cu aurul. Acum a devenit aurul ăla, să zicem, relevant? N-aș zice, plus că economia nu este în partea aia de declin masiv în momentul de față, să zici că investitorii, mamă, ce bagă în aur în momentul de față din cauza aia. Nu mi se pare, deoarece dacă s-ar fi întâmplat asta, țineți cont că S&P-ul nu mai era la all-time high. Nu mai vedeam Nasdaq la all-time high, nu mai vedeam S&P la all-time high. De obicei, să zicem, e invers, ok? Proporțional sau măcar stagnează piața și urcă aurul și apoi pică toate în tandem într-o criză financiară. Într-o criză financiară vor pica toate, ok? La fel cum urcă acum toate, vor pica toate într-o criză financiară, care da, este pe vine. Acum e greu de zis, știu că analiștii pe internet vă zic că știu exact momentul în care se va întâmpla o criză financiară, nu există așa ceva. Nu știi momentul, poți să ai o aproximație. Aproximația este că blow-off top-ul este aici, el poate să dureze și v-am explicat de ce poate dura acest blow-off top, adică el nu e neapărat că se întâmplă într-o săptămână, poate să se întâmple în 6 luni, poate să se întâmple într-un an de zile acest blow-off top. Blow-off top înseamnă momentul când lucrurile merg parabolic, cum merge acum la aur în momentul de față sau cum au mers la criptomonede în trecut. Acum, la partea de criptomonede în continuare nu avem suficientă lichiditate, mai ales pentru zona de altcoin-uri. Pentru unele chestii există lichiditate, pentru altele nu există, cel puțin momentan. Totuși, dacă această manie va continua, va fi lichiditate și pentru partea respectivă de altcoin-uri. Nu pentru toate, că nu există așa ceva să pompeze toate, cum s-au pompat în 2017 sau chiar 2021. În 2021 a fost chiar mai puțin decât ce s-a întâmplat în 2017. La nivel de manie, dar va veni și acolo, odată ce lichiditatea ajunge în toate piețele. De ce se întâmplă asta? Dolarul american. Vă ziceam de dolarul american. De când a venit Trump, toată lumea, dolarul se duce. Erau targeturi de alea, nu știu, 120, 125, 130 pe DXY. V-am zis, nu se duce acolo. Trump nu o să poată să facă ce vrea el să facă cu economia americană cu un dolar puternic. Niciodată. Și uite, după cum vedem aici, dolarul nu este puternic deloc. Și asta este, să zicem, o cauză a acestor urcări, sunt mai multe, dar și asta este o cauză a acestor urcări parabolice pe care le vedem pe piețele financiare clasice, dar și pe cripto într-o măsură mai mică, cel puțin momentan. Vedem dacă se va schimba ceva în viitor, sau pe aur sau pe alte piețe. Dolarul este în picaj și nu cred că se oprește aici, deoarece Trump îl va devaloriza până pleacă, în 2028. Deci va sta până în 2028 și îl va devaloriza, eu zic că se va tranzacționa în sub 90, da? În sub 90 DXY, poate chiar și sub 85. Pentru noi ne interesează să se ducă măcar sub 90, ar fi interesant, deoarece acolo de obicei ai zonele de manie extinsă, cum s-a întâmplat și în trecut. Se poate duce DXY mai jos? Se poate duce și mai jos. Cu excepția să nu vină din nou inflația, ok? Inflația, desigur, venită din aceste prețuri foarte mari și lucruri care se întâmplă la nivel economic în momentul de față, deoarece se taie dobânzile. Dar momentan vedem că inflația și din tarife nu este aici, cum aproximau analiștii. Eu v-am zis că nu va fi, dar din nou, analiștii sunt analiști și întotdeauna analizează că domnule inflație, că domnule nu se taie, că domnule nu știu ce. All time high, all time high, all time high, all time high, all time high. Asta este piața în care trăim în momentul de față, momente istorice. Eu zic că nu se va opri aici și vom asista în continuare cel mai probabil la momente istorice, deoarece trebuie să facă acel exit liquidity. Momentan pare că e la început. Pare că este la început. Acum vedem cum vine și retail-ul. Retail-ul, mare parte dintre el, cel care activează din 2020-2021, este în continuare aici, ăla care a rămas. Și aici nu mă refer doar la cripto, mă refer și la acțiuni și la alte piețe financiare. Este în continuare aici și asta se poate vedea, deoarece retail-ul a cumpărat mai mult, mai ales anul ăsta, decât fondurile mari de investiții, care momentan retail-ul bate fondurile mari de investiții în momentul de față, deoarece ea, atunci când Trump a pus acele tarife, au zis gata, ieșim, pa, la revedere, criză. Opa, stai că n-a fost așa, ok? Nu s-a întâmplat absolut deloc așa și retail-ul a făcut buy the dip, buy the dip și în continuare pare că face buy the dip ăsta din trecut. Dar având în vedere, uitându-te la toată piața, așa, e greu să nu faci caz că Ethereum nu se va tranzacționa mai sus. E greu să faci caz că Bitcoin nu se va tranzacționa mai sus, având în vedere ce miros traderi în momentul de față că se va întâmpla cu dobânzile de referință și cu lichiditatea și cu încetarea QT în perioada viitoare. Mai avem câteva, știu că mulți zic că suntem spre un final, da, e cel mai probabil spre un final, dar finalul ăsta poate să dureze o perioadă, 6 luni, un an. Adică nu e să zici că mergi în linie
linie dreaptă, deoarece acest bull market, așa cum este el, n-a fost deloc în linie dreaptă, iar în viitor majoritatea bull marketelor sau bear market nu vor mai fi în linie dreaptă cum a mai fost până acum, se va schimba un pic dinamica, acum s-a schimbat și de data asta. Am avut, să zicem, corecții mai agresive, am văzut urcări mai agresive la un moment dat și urmate de corecții mai agresive, iarăși urcări, iarăși corecții. E un pic mai diferit environmentul, zona în care ne aflăm de data asta față de cazurile precedente și este normal, nu? Acum, de ce mai avem această urcare mare în momentul de față pe piețele tradiționale și de ce n-am avut acea recesiune? E destul de simplu, toate astea pe care le-am zis până acum, dar mai e și o chestie. În 2024 a câștigat Trump. Din nou a adus un avânt foarte puternic pentru piețe atunci, dacă mai țineți minte. Apoi a fost inteligența artificială, care ăsta mi se pare numărul 1. Fără inteligența artificială și fără, să zicem, a vedea acest val venit de investiții masive și bani, să zicem, ieșiți de pe margine, care să știți că încă sunt mulți bani pe margine și n-au intrat încă, vă ziceam, sunt încă destul de multe trilioane, a mai intrat o parte dintre ele în această perioadă, aceste 6 luni, dar vor mai intra și în perioada viitoare, or să facă FOMO, cel mai probabil, mai ales dacă S&P-ul trece de 7000, ok? Dar inteligența artificială a fost acel lucru pentru care momentan nu ne aflăm într-o recesiune, deoarece a continuat ceea ce se numește growth. Economia s-a dezvoltat, tehnologia s-a dezvoltat pe baza acestei speculații pe inteligența artificială. Inteligența artificială, desigur, care v-am mai zis, nu e chiar ok să o privești ca dot-com bubble-ul. Adică nu cred că se va întâmpla similar ce am văzut la dot-com bubble, dar da, ești într-o bulă. Asta e și partea bună, că ești într-o bulă în momentul de față. Acum hai să dăm niște chestii la o parte în materie de inteligență artificială. O să fac și pe asta un video separat când o avea timp. Dar vă zic aici pe live, vă salut pe toți. Apropo, dacă n-am zis asta deja, vă salut, vă respect pe toți. Încerc să aduc cea mai bună informațiile din tot spectru de piețe financiare, dar și cel de geopolitică, economie și poate în politică internă, dacă e lumea interesată să vadă dacă teoriile mele din trecut au fost cam aproape 90 ceva la sută accurate în ceea ce înseamnă alegerile prezidențiale din România, dar poate discutăm mai târziu. Revenind la piața muncii și ce se va întâmpla cu inteligența artificială, pentru mine e destul de clar. S-a mai întâmplat, dar e o chestie interesantă acum. Dacă în trecut tehnologia avea disrupt pentru joburile de jos ale societății, adică le deranja pe joburile alea de jos ale societății, nu știu, unul care scria o scrisoare, habar n-am, papa, la revedere, acum dai e-mail, sau multe chestii care tehnologia, să zicem, le-a dat la o parte și joburile alea au dispărut. Acum, pentru prima dată în istorie, și asta e foarte interesant și nimeni nu vorbește despre asta, suntem în momentul în care joburile care vor fi deranjate sunt cele de la mijloc și poate și chiar cele de top, nu? Cele de IT, da, sunt foarte importante, care vor fi, să zicem, înlocuite mai devreme sau mai târziu chiar de inteligență artificială, probabil un pic mai târziu, mai ales alea de top, dar și cele mediane, nu știu, avocați, contabili, toate astea, ok? De obicei sunt înlocuite cele de jos. Acum e pentru prima dată în istorie când se începe de la top și e foarte tare. De ce? Păi inteligența artificială, până când o să ajungă să înlocuiască un instalator, durează, sau pe unul care construiește o casă, el, ca lumea, nu știu, din lemn sau ceva, durează, poate să ajungă și acolo, dar durează mai mult. Deci trăim din nou lucruri istorice și îmi pare bine că suntem aici împreună să asistăm la aceste lucruri istorice și poate chiar să profităm de ele, având în vedere că suntem de ceva timp aici, ne-am făcut temele, ne-am făcut investițiile și ar trebui să profităm în perioada viitoare de aceste investiții pe care le-am făcut. Desigur, unii au făcut investiții mai echilibrate, mai bune, unii au făcut investiții mai exagerate sau cu un risc de mai ridicat, fiecare după cum merită, okay? Fiecare după cum merită, așa va primi, că așa e de fiecare dată. Dacă ești unul dintre cei care a făcut, nu știu, investiții proaste sau alegeri proaste, nu e niciun fel de problemă, vezi ce s-a întâmplat.
Cel mai rău e să fii hater. Cel mai rău e să fii hater pentru că nu o să înveți niciodată dacă ești hater. Adică ești hate, vine din tine, pentru că problema de fapt este la tine, am mai zis. În niciun caz n-ai da hate dacă ai înțelege că problema de fapt a plecat de la tine în prima fază și pe aia trebuie să o schimbi ca să poți să faci ceva mai departe, mai ales dacă ești tânăr sau chiar dacă, să zicem, e sub zona de 50 de ani, tot tânăr, să zicem, ești. Mai ales că poate cine știe cu inteligența artificială, cum zicea Putin și cu Xi Jinping, că domnule am putea trăi sute și sute și sute de ani, ok? Bun. Dar despre joburi, da? Deci revenind la joburile astea, e pentru prima dată în istorie în care disruptul, deranjarea va fi de la top. Acum, știu că mulți vă panichează pe internet spunând că asta e, joburile vor fi tăiate și apoi veți muri de foame. În niciun caz, v-am mai explicat, da, multe joburi vor fi tăiate, asta este destul de clar, dar și multe joburi vor fi create. Există un studiu că aproximativ un job pe care îl taie AI-ul creează 1,87 înapoi. Și cum se întâmplă asta? Păi pot să vă dau un caz concret, da? Deci dacă nu mai există, nu știu, un job pe care îl făcea cineva în spate, o să ai o companie care o să aibă, nu știu, 1 trilion, ca să luăm așa, 1 trilion de agenți. Deci există o companie cu 1 trilion de agenți. Să zicem că în compania e, să zicem, un singur angajat și 1 trilion de agenți. Păi, nu o să poată angajatul ăla să aibă grijă de 1 trilion de agenți. Și atunci, desigur, o să ai joburi precum manager de agenți, de inteligență artificială. Și o să fie și ea pe niveluri mai inteligenți, mai, să zicem, super pe nișa lor, alții mai într-o altă direcție. Și atunci o să ai manager de acești agenți. Agenții cumva fac treaba pe care o fac, tu doar ești manager de ei ca să vezi dacă eu o iau razna sau nu iau razna și fac ce trebuie. Ăsta e un job. Pot să vă mai dau încă 15.000 de idei cum ar putea arăta viitorul și cu ce ar putea face generația alfa, dar și celelalte care vin în materie de joburi noi. Asta s-a mai repetat și la noi, da? Părinții, să zicem, noștri sau bunicii nu lucrau la calculator. Nu exista jobul ăla pentru ei. Ați văzut? A venit calculatorul, a venit internetul, le-a nenorocit joburile alea de atunci, dar apoi s-au creat altele și economia a mers mai departe, da? Asta este una. A doua, dacă chiar nu mai avem joburi și vine inteligența artificială și face disrupt la tot, nu se întâmplă imediat. Momentan suntem la nivel de automatizare AI, nu ești la un AGI sau nu ești la zone superioare. Asta va mai dura o perioadă, asta probabil după bula asta de AI pe care zic analiștii bulă, probabil după asta vom vedea din nou lucruri concrete, dar va mai dura o perioadă. Nu atât de mult ca în trecut, deoarece acum suntem într-o revoluție din nou informațională, dar una de inteligență artificială. Am mai trecut prin mai multe revoluții financiare, unele durau mai mult în trecut. 50, 100 de ani, acum posibil să dureze 5 ani sau 6 ani sau 10 ani. Habar n-am, poate mai puțin decât a durat cea din .com bubble din perspectiva asta, da? Dar dacă roboții ne iau joburile, cel mai probabil vom avea UBI. Oricum cred că vom avea UBI, Universal Basic Income, asta e destul de clar, și vom avea credită pe cartelă, nu? Cum e, toată lumea e speriată, credită pe cartelă, nu te lasă să cumpere aia, parizer pe cartelă, ca pe vremea lui Ceaușescu. Nu cred că o să fie chiar așa, doar ce trăim în 2025, dar totuși, probabil, dacă joburile alea chiar stăiate și nu face AI mai multe, ceea ce eu cred că o să facă, o să ai un venit de bază acolo, că asta se numește Universal Basic Income, un venit de bază pe care guvernul ți-l va da din munca acestor roboți. Un alt lucru care se va întâmpla, cel mai probabil, este că o să ai mai multe joburi robotice decât joburi reale. Asta e clar, cel puțin la început, până când vom vedea acel gap care vine. Da? Nu poți. Probabil, de ce zic asta? Păi 8-10, hai să zicem că sunt 10 miliarde, da? 10 miliarde de oameni pe această planetă în următorii 10 ani. Habar n-am, ceva de genul ăsta. Păi roboții o să fie în trilioane. Deci, din punctul meu de vedere, clar or să fie mai multe joburi robotice, oricum ai dau, chiar dacă s-ar angaja toată lumea, toată planeta ar avea un job, 10, tot vor fi trilioane de agenți, trilioane de agenți. Bun, hai să vedem cine este pe chat.
Cine este pe chat? E adevărat ce spui cu de joburile de mijloc și cele superioare, dar mai e ceva și mai grav. În agricultură nu mai e nevoie decât de tractoriști și atât. Urmează și construcțiile cu printarea caselor. Da, dar mai durează. Dar în agricultură oricum era distrapt de ceva timp. Adică nu mai e țăranul care se duce să dea la sap. Da, nici măcar cu calul. Acum ai tractor, ai mini-tractor, oricum era distrapt acolo de ceva timp. Acum e și mai mare, nu? În zona aia. Bun, nu toată lumea poate face o facultate tehnică. Facultatea nu va mai fi la fel cum o vedem acum și cum înveți se va schimba odată cu ChatGPT-ul și odată cu inteligența artificială. Nu va mai fi ca acum să iei, nu știu, domnule, te duci la facultate ca să îți iei o diplomă și apoi ieși fie aia. Va fi din ce în ce mai puțin așa și va fi mai mult generalizat pe chestii, să zicem, clare, pe care economia, să zicem, are nevoie. Sau ChatGPT-ul și roboții au nevoie, ok? Un alt job o să fie de date, scraping de date, că datele alea, inteligența artificială ce face? El ia datele, dacă datele sunt proaste, poate să zică nu știu ce despre tine, care de fapt nu este adevărat, scrie un blog despre tine și inteligența artificială, bam, îl manipulează și intră și îți ia datele de acolo, dar nu-s reale, știi ce zic? Datele respective. O să fie multe chestii de genul ăsta care se vor crea și acum pentru noi e greu să ne imaginăm, dar pentru generația Alpha sau ce vine după Alpha va fi destul de ușor de imaginat, pentru că ei se nasc cu această inteligență artificială și se nasc cu a întreba ChatGPT-ul. Deja oricum și noi suntem oricum generația de sacrificiu, generația nu neapărat de sacrificiu. Generația de sacrificiu poate a fost ceva pe acolo prin zona aia. Noi suntem generația in between, adică între. Noi suntem generația între tehnologie, cam asta e generația noastră, dar ulterior oamenii care se vor naște nu-și vor mai aminti cum e lumea fără internet. Noi suntem ultima, am mai zis de asta. Bun. Mai departe, faceți un meme care să se numească CZ Back to the Jail, ca și așa ipocritul promovează doar BNB și meme coin-uri. Ia uzi, Alex Biță este un hater. De ce ești hater pe CZ? Ce ți-a făcut omul? Omul are și el un business. Tu dacă erai CZ ce făceai? Alexuț, ce făceai? Pompai moneda ta și exchange-ul tău sau pompai altceva? Ce pompai tu? Dacă erai CZ, să zicem așa, ce făceai tu, mă? Ce făceai, Alex? Care ești hater că nu-ți crește probabil, nu știu, eu știu ce, și că pe locul 500. Că e vina lui CZ, domnule, că nu crește ăla. CZ e un om de business, are Binance, nu? Vrea să-și pompeze Binance-ul. Nu e normal. Adică orice om care are un business, ce face? Pompează contracandidații sau își pompează business-ul lui? Bun. Mai departe. Bun, dacă aveai BNB, poate era diferită conversația. Bun. CZ vrea să aibă RFD american, dar a uitat. Nu știu, mi se pare o prostie. Adică dacă îl urăști sau îl iubești pe CZ, tot nu te... Adică tot nu ajungi nicăieri, tu, ca persoană, dacă nu știi să faci investițiile corect. Degeaba, pe CZ poate să facă ce vrea el, pentru că e cel mai bogat om din cripto, are cel mai multă lichiditate, e numărul 1 pe exchange, poate să facă ce vrea el, dacă vrea. Într-un mod cât de cât ok. Acum nu mai face ce a făcut în trecut, că acum nu mai e chiar așa. Bun, dar mulți zic crime season is back. O fi, vom vedea dacă este. Apropo de Binance, acum e destul de clar ce se întâmplă cu acest Aster. CZ vrea să pună, să ducă Binance pe on-chain. Asta vrea să facă. Bă, mă reglementează ăștia. Ia, gata, mă, mutăm tot pe on-chain. Papa, la revedere. Când Solana a făcut-o și Solana creștea, ți-a plăcut. Acum când o faci zi nu-ți mai place. Depinde ce deții, știi? Asta zic. Bun. Dar de BNB am zis, am vorbit în live-uri. Era printre monedele care erau strong. Oricum ai dau, n-ai dau, ai dau, n-ai dau, crește. Aia e. Pe tine ce idei interesează? Ca moneda să crească, nu să scadă. Bun. Mai departe. Bun, regele prezice viitorul omenirii, dar de un an jumătate zice de all-time high pe zice de all-time high pe ETH. Păi da, a făcut all-time high ETH. Sincer, ce vă pasă de CZ? Hai să ne uităm la noi inaugurat. Da, adică dacă CZ manipulează sau nu piețele, oricum nu poți să-l oprești. Poți să-l oprești? Păi da, uite. Aflăm mâine că CZ 100 a manipulat pe... oprește-l pe CZ, Ia oprește-l pe CZ. Mai bine înțelegi jocul, mai bine înțelegi ce face, mai bine înțelegi astea decât să zici nu mă las să crească moneda. Bun.
Dacă nu era CZ Crypto, nu era la același nivel. Uite, vezi, Claudiu Drăghici are o altă idee. Știu de ce sunt comentariile astea la adresa lui CZ, și bune și rele. Sunt bune unele pentru că mulți zic ce zice Claudiu aici și e normal, doar ce fără CZ Crypto era în groapă. Ok, deoarece el a dus cripto în mainstream prima dată, pentru cei care nu știu, fără Binance, cripto nu era unde e în momentul de față și Michael Saylor fără Bitcoin nu era unde e în momentul de față, ok? Dar desigur, acum oamenii uită și îl urăsc pe CZ pentru că se cumva vehiculează, nu există date clare, da? Se vehiculează că domnule CZ dă dump. Bă, dar poate să dea dacă vrea, nu? Deci o reluăm. Eu sunt CZ, da? Am Binance, am cel mai mare exchange. Vine o monedă, bună ziua, cum vă numiți? Nu știu, o monedă, nu vreau să dau nume că pe urmă supăr. O monedă, da. Vreți să vă listați la mine pe Marketplace? Da, sigur, cum să nu, vrem să ne listăm. Și tu ce ai zice? Bine, pe gratis. Nu, de fapt ei zice, păi 1 milion, 2 și 50% din supply, 30% din supply dacă vrei să te listezi aici pe numărul 1. Și pe urmă e de 30% din supply. E vina lui CZ că moneda aia e de 30% din supply lui CZ? E a lui. Dacă e a lui Binance, dacă vrea, poate să o vândă, nu? Adică poate să o vândă sau nu poate să o vândă? Asta zic. Eu zic că poate să o vândă dacă vrea să o vândă. Pentru că i-au dat-o ăia. Dacă nu i-o dădeau și nu aveau, nu putea să o vândă omul, că n-avea de unde să o vândă, ok? Bun. Daniel, aia cu aurul, ce să mai zic, 15 ani pe loc. Da, deci acum zice lumea crește aurul și mai zis pe la televizor. Păi da, dar n-a făcut nimic 10-15 ani, exact. N-a făcut nimic, luai aur în 2010 și te uitai la el în fiecare an. Păi îți dai seama ce durere era dacă, de exemplu, unul din criptomonede lua aur în 2000 cu ideea de criptomonedă și zicea, mamă, am auzit de la Peter Schiff că aurul se duce, face, urcă, rupe și a dus acum cât de activ e Peter Schiff, dar 10 ani nu s-a întâmplat nimic. Cu aurul, imaginați-vă ce n-ar mai fi fost aici. Adică n-ar mai fost aici 10 ani de zile să aștepți o mutare. Ce vorbim, adică e ca și cum, nu știu, cumpăra bunicul până 1970 Frozen Orange Juice și de-abia în 2025 a făcut all-time high. All-time high pe Frozen Orange Juice, da, 25 de ani mai târziu, mersi. Mersi, tata, acum aurul cumva profită și el de partea asta de internet, ceea ce în trecut n-a avut, ok? Dar n-am niciun fel de îndoială că și Bitcoin va păți ca aurul, va sta în lateral o perioadă la un moment dat în timp. Doar ce cu cât e capitalizarea, hai să ne uităm un pic aici. Momentan nu suntem acolo pentru că n-am atins zonele alea. Eu zic că pe la 8-9 trilioane pentru Bitcoin probabil se va întâmpla să stea o lungă perioadă, gen 10-15 ani în lateral. Până atunci poate să stea 3, 4, 5 ani, dar mai mult e mai greu, deoarece încă mai are, să zicem, de mers. Ia să vedem. Total Assets by Market Cap. Ia să ne uităm așa. Să începem un pic live-ul aici. Deja l-am început, da, 41 de minute, cam puțin. Ooleo, 27 de trilioane. Ooleo. 27 de trilioane. Deci, bă, nici nu vă vine să credeți. Deci 27 de trilioane. Câteodată zici că ești bogat, dar când te uiți la anumite chestii și câți bani, să zicem, se perind așa prin sfera asta financiară, pe la companii, mai auzi, am mai investit 100 de miliarde, nu știu ce. Vorbim și despre asta imediat, despre Nvidia și despre Oracle și despre AMD. Imediat, mergem și pe partea bursieră și analizăm ce s-a întâmplat acolo, deoarece piața a picat un pic marți, eu ziceam că va pica luni. Ați văzut că luni a luat-o invers și a picat marți. Eu ziceam, bă, luni arată rău. Pică, cel mai probabil. A picat marți, da? Vorbim imediat de cine a picat luni. Că asta e foarte important. De cine a picat luni și de ce luni am avut creșterea respectivă. Bun. În timp ce vorbim, Bitcoin îi place, deci îi place. Dacă mai apăsați și butonul de like, dacă mai aveți și prieteni, acest content nu-l găsiți pe internet, din punctul meu de vedere, făcut în așa fel. N-am nimic, mulți nu înțeleg aici. N-am nimic. Pot să închid ochii și să vă vorbesc despre ce vreți, dar nu văd chat-ul. Ok? Pot să vorbesc despre Bitcoin, despre aur, capitalizări, tot, cu ochii închiși, n-am nimic aici care să văd nici măcar o direcție în ceea ce înseamnă live-ul ăsta. Cum mă pregătesc pentru live-urile astea? Din creier, de dimineață până seara. De dimineață până seara. De dimineață până seara știu tot ce mișcă. E bine, e rău? Chat-ul să-mi spună dacă e bine sau rău. Vedem cât poate să ducă și creierul ăsta, știi? Că mai are și el niște chestii. Ați mai văzut că mai banezi oameni așa, fără niciun ban. Bam, le mai dau câte una. Bam, le mai dau. Bun. Despre Nvidia mai bine să discutăm, da? Nvidia e mare și va fi. Și va fi. Da, hai să ne uităm aici să vedem ce se întâmplă. Deci, aur.
27,38 de trilioane, cu T, nu știu, cred că nici nu pot să-mi imaginez câte încăperi, câte birouri, am aici birou, cât birou putem pune, câte birouri, nu știu, 50 de birouri, 100 de birouri, 1000 de birouri, 27 de trilioane de dolari aici în capitalizare. Acum, dacă s-ar vinde tot, îți dai seama că n-ar retrage nimeni 27 de trilioane aici, că mulți nu înțeleg asta. Asta este o capitalizare. Bursieră nu înseamnă că există. Nu înseamnă că există banii ăia dacă ar vrea să se vândă. De asta există și exit liquidity, că ai nevoie de ceea ce se numește lichiditate ca să poți să vinzi, ok, la un moment dat în timp. Bun, deci 27 de trilioane. Cât are Bitcoinul nostru? Uite la aici. 2,46 de trilioane pentru Bitcoin. Acum stai și te gândești, bă, dacă ar vedea Trump și ar zice, băi, 27 de trilioane, păi ăsta are 27, am mai adăugat un 7 lângă el. Păi n-ar fi interesant aici să facem și noi o mutare pe care eu probabil o aproximez că se va întâmpla. Acea rezervă de Bitcoin probabil va fi dintr-o vânzare ulterioară de aur, nu știu cât va dura, rămâne de văzut, sperăm să se întâmple anul viitor, ok? Să se întâmple anul viitor, nu vreau să mă duc, că nu știu ce-mi dau ăștia aici. Chateau din probabil Elveția, pe acolo pe undeva. Bun, deci dacă ne întoarcem aici, 2,46 versus 27. Din punctul meu de vedere, Bitcoin mai are. Aurul a stagnat când a ajuns undeva pe la 7 trilioane, 7-8 trilioane. Probabil se va întâmpla la fel și cu Bitcoin când ajunge în zona respectivă. Acum, dacă ar dubla 2,46 am face 5, am face peste 250.000 pentru Bitcoin. Dacă am face și mai mult, acum depinde și de inflația pe care Bitcoin o mai are aici, în care se duce desigur și în capitalizare, dar cam pe acolo, dacă am dubla, am face, să zicem, 250.000, dacă e să o luăm așa, din punctul ăsta de vedere. Apoi, dacă am ajunge la 10 trilioane, ar fi acel milion, să zicem, pentru Bitcoin, acel milion, pe care probabil va dura până când va ajunge acolo. Dar odată ce Bitcoin se îndreaptă peste 500.000 de dolari, care e posibil să se întâmple, am mai zis, până în 2032, nu exclud că se poate întâmpla până în 2032 aici, dar odată ce ajunge la zona respectivă de peste 500.000, așteptați-vă ca Bitcoin să stea ani și ani de zile și în lateral. Și v-am mai explicat, nu o să fie interesant pentru generația alfa, nu o să fie interesant probabil nici pentru Z atât de mult cum este pentru noi. De ce? Păi acum trec mai repede, să zicem, trecem mai repede prin etape. Aurul a fost interesant în vremea bunicilor, bunicilor sau părinți. Era interesant, să zicem. Mamă, aur, interesant, uite, ceva nou, ceva, ba. La fel va păți și Bitcoin. E pe urmele aurului, că îți place, că nu-ți place, acolo se duce. Este pe urmele aurului și retail-ul nu o să mai poată să ia un Bitcoin întreg. Și noi vorbeam de asta de când era pe la 10.000, 15.000, că nu o să mai poți să iei un Bitcoin întreg. De ce? Păi l-au acaparat ăștia din sfera financiară și l-au făcut al lor și îl folosesc în diferite zone Acum mulți nu înțeleg. Dacă nu era Bitcoin este și o zonă, și Bitcoin și cripto este și o zonă care atrage inflație. Acum e și problema că bursa americană să tot duce și aurul să tot duce. Interesul trebuie să vină și pe cripto. De ce? Păi dacă nu vine, se vor inflama aceste piețe prea tare. Ok? Se vor inflama, trebuie să pompezi și cripto, aduce acolo ideea. Pentru că dacă inflamezi prea tare, atunci corecția e foarte mare pe bursă și te duci mult prea sus. Și inflația devine mult prea mare. Cumva este un burete și Bitcoin pentru inflație. Bitcoin ajută economia Statelor Unite, că îți place, că nu-ți place, că te uiți la live-ul ăsta, nu știu, fiind un economist cu 11.000 de clase sau alte chestii, așa este. Ajută foarte mult economia overall, deoarece este un burete pentru inflație. La fel ca și bursa americană este un burete pentru inflație, dacă toată se inflamează prea tare și ai nevoie de altceva. Acum, de ce fac ei acești tokeni? De ce vor să tokenizeze tot? Din nou pentru a avea un burete mai mare probabil pentru inflație la un moment dat în timp, ca lucrurile să poată să meargă cât de cât într-o zonă bună. Bun, 124.000 pentru Bitcoin aproape. Vă imaginați, dacă mergeți la primele mele videouri, Bitcoin era la 3.000. Acum e 124.000, deci a pus vreo 120.000 plus.
Demență. Deci am pus 120.000 plus pentru Bitcoin aici. E demență totală. Deci demență totală. Nu mai stau să caut videourile vechi. Uitați-vă voi de la primele, dați scroll acolo prin ce mai găsiți și vedeți acolo Bitcoin la 3000, vă faceți cruce cu 2 mâini. Bun. Piețele pare că urcă astăzi. S&P-ul, spre deosebire de piețele de cripto, s-au ținut bine ieri. Deci îmi pare că există astăzi, s-au ținut bine, ieri au corectat un pic, pare că există ceva manipulare aici pe cripto, dar e normal, a zice, pe cripto. O să fie din ce în ce mai puțină manipularea făcută de playerii mici, o să vină manipularea făcută de playerii mai mari. Aveți puțină răbdare și ăștia știu să manipuleze bine piețele. Bun, mai bine, de asta și aurul astăzi 10 ani. Bun, ne uităm și la aur imediat, da? Deci S&P-ul, nou maxim istoric. V-am zis că se duce din nou la maxim istoric și nu se oprește aici. Targetul meu de la începutul anului, de fapt de la finalul anului 2024, 6.500-7.000, mare până la 7.000, dar eu zic că va atinge 7.000. Cred că va atinge spre regiunea asta de aici, 6.900-7.000, unde e regiunea roșie. Aici ești în blow off top. Unde mai ai, uite, sell blow off top, da? Unde mai ai sell blow off top în momentul de față? Păi mai ai pe gold. Dacă ne uităm pe gold, pe aur, hai să ne uităm și pe aur. Poate e cineva interesat de aur aici. Este într-o zonă de sell, 4.051 pe aur. Wow, uite-te cum arată graficul ăsta, zici că este cripto. Uite cum arată graficul aurului. Demență, vremuri istorice. Dacă ne uităm în trecut, ceva similar, nu știu, s-a mai întâmplat aici 2009 până în 2011 după criza financiară. De aici, deci venim de criza financiară, dar și înainte de criza financiară. După cum se poate observa, te-ai dus foarte puternic de aici, te-ai dus din 255, te-ai dus până în 1020. Dar aurul era sexy aici, era la capitalizare un pic mai mic și a putut să urce după ce a stat în lateral încă o dată. Deci nu e prima dată când face asta. A stat din 79 până în 2008. Deci din 79 până în 2008 a stat în lateral. Ia-ți-o pe asta. Bag în aur aici. Că mulți acum zic, Ethereum-ul meu, ce ne facem, Daniel? Nu mai face all-time high. Ce ne facem? Stai mă, că au trecut cât? 2021, 2000, aproape 4 ani de zile. Aproape 4 ani. Nu sunt 20, nu sunt 15, nu sunt 10, sunt 4 ani. Și ăsta a făcut all-time high în august, vă reamintesc. Și acum tatonează all-time high. Au trecut 4 ani, au trecut 15.000 de ani de când a făcut Ethereum acea mișcare rapidă. Dar teoria ne spune că ceva ce face o mișcare o va mai face cel mai probabil în viitor, mai ales dacă are zone de acumulare. De exemplu, uite, te uiți la aur, zonă de acumulare, bam, mutarea, zonă de acumulare, bam, mutarea. Acum, hai să ne uităm la BNB. BNB-ul aici. Da, deci BNB, uite, istoria se repetă. Aici, vezi, a făcut regiunea asta din 2017 sau sunt 22, a acumulat mutarea, uite aceeași. Și acum a stat în lateral la fel, din 2021 a făcut all-time high undeva aici, relevant, în decembrie 2024. 3 ani. Și apoi a făcut mutarea din nou. Ok? De asta sunt frumoase. Astea sunt graficele pe care le vrei, să zicem, să le deții. Astea care fac asta. Și acum dacă te uiți la ETH, aici, da, e lăguită, v-am explicat de ce, din ce motive și alte chestii aici. Dar 4550 în momentul de față, deci am urcat peste 4500 pe acest live, dar arată așa. Dacă te poți uita la acest grafic, arată așa. Nu e nimic bearish la acest grafic. Sunt doar oameni care plâng aici că nu mai au răbdare. Dar răbdarea nu înseamnă că ceva e bearish. Poate să spună la îndoială răbdarea și traiectoria și investiția piața o lungă perioadă, pentru că de asta sunt piețe financiare. Nu toți fac bani din aceste piețe financiare. Piața nu este prietenul tău, nu o să fie niciodată prietenul tău, dar poate să fie un amic. Poate să fie cineva cu care să te înțelegi cât de cât când te mai întâlnești pe stradă să-i salut, dar nu e prietenul tău în niciun caz. Piața nu este prietena ta, da? Este ceva care vrea să-ți ia banii, știi? Asta vrea să facă. Vrea să-ți ia banii, cât mai mulți dacă se poate. Și cine sunt oamenii din piață? Păi tot alți oameni, ok? Care activează în aceste piețe financiare. Și uite, s-a dus de aici 2015, s-a dus în 15 din 0 aproape, a făcut acest retrace, s-a dus înapoi în 1500, în regiunea asta. Apoi a stat iar în lateral reacumulare, bum, ia uite mutarea, uite. Ok? Istoria nu se repetă la fel, dar rimează. Și pare că acum va rima
în aceeași modalitate, adică în sus. Acum nu știm cât se poate duce de aici. Ai văzut, la aur nu știi cât se poate duce. Ai intrat în breakout, când ești în breakout nu știi unde e topul. Adică n-ai, poți să ai idei, adică de top. Odată ce a făcut asta, ți-a spart nivelul de, uite cât a stat aurul aici. Deci aurul similar ca ETH, uite, bam, iulie 2020, 2074, bam, rejectare. Ți-a dus în 2022 martie, la 2 ani distanță, bam, rejectare. Nu numai că rejectarea a venit, ți-a făcut aici frumos, a scăpat de cine trebuia să scape, a mai venit odată în 2023-2064, nu, rejectare și încă o dată aici, 2134, rejectare și de-abia apoi. Deci de-abia apoi face mutarea asta din 2020, a făcut breakout-ul în 2024 și apoi mutarea mai mare a făcut acum în 2025. Deci din nou, dacă ai suficientă răbdare, dacă nu ești calic, dacă îți faci un plan, băi, poți să scoți bani din aceste piețe financiare, ok? Poți să scoți bani din ele, că e Bitcoin, că e aur, că e... Poți, dar trebuie să fii calculat, trebuie să nu vezi cai verzi pe pereți, trebuie să ai un plan, trebuie să ai o strategie, trebuie să te uiți la portofoliu în procentaje, nu în dolari, nu trebuie să te gândești la Lambo-uri și alte chestii și poți să scoți, după cum se poate observa, fix pe aur aici, care uite așa arată graficul, întoarcem invers. Întoarcem graficul invers, n-are unde să mai ducă momente istorice pentru aur, n-are unde să mai ducă prețul, ok? În timp ce S&P-ul și el arată așa, na. Ia-o pe asta, uite S&P-ul aici. Uite S&P-ul ce face, bam. Dar mutarea asta ce a fost de aici? 2008, a început din 2008 mutarea asta, se poate vedea. Din 2008 acum suntem în 2025, deci ca să ajungi de la 696 până aici a durat ceva. N-a fost imediat peste noapte, hop și de-abia apoi. Deci, băi, piețele sunt frumoase. Dacă înțelegi cum să investești, dacă te înțelegi pe tine, că totul pleacă de la psihologie și de-aia noi intrăm pe grafice în prima parte a acestui live o oră și stăm și lucrăm la psihologic, deoarece acolo este treaba. 70-80% e aici. Pe urmă poți să apeși și o maimuță poate să apese butonul de buy. Ok? Nu asta e problema. Problema e să știi un pic de psihologie a piețelor și psihologie personală, ca să poți să te descurci în orice environment, să n-arăți cu degetul spre ăla, ci spre tine să arăți, pentru că tu ești cel care ești la cârmă. Tu ești la cârmă, mai faci o mutare greșită, mai ești pe contrasens, mai te întorci după contrasens, mai ești, bă, nu mai o iau pe contrasens data asta, că nu e bine să o iau pe contrasens, că mi-aduc eu bine aminte ce s-a întâmplat, că era să mă iau un tir cu totul. Nu e bine. Pe urmă când faci stânga zici, bă, uite un pieton, era să-l iau pe capotă, poate data viitoare nu mai iau pe capotă și pun frână. Poate mai retrag niște bani, că la asta mă refeream. Din piețe când e momentul și nu mai sunt calic să-i dau. Nu vreau să-i dau 500 la oră, 400 la oră sau 300 la oră, că nu suntem în Germania aici, da? Bun, exact asta, psihologia piețelor, psihologia ta personală, acolo se întâmplă 80%, deoarece aceste candele pe care le vezi aici este pur psihologie. Okay? Este psihologia oamenilor din piețe. Fix ce vezi aici. Și dumpurile, și pumpurile, și tot ce vezi aici. Și candela asta, micuță, care se întâmplă aici. S-a întâmplat ceva. O psihologie. Unii au vândut, unii au cumpărat, unii s-au panicat, unii panicani, cum zice Donald Trump. Unii nu s-au panicat, au lăsat mai departe, au investit, au retras o parte, au mai reinvestit și tot așa. Ok, bun. Deci asta, e frumos, mie îmi place enorm de mult și nu știu dacă o să ies vreodată din aceste piețe financiare, deoarece îmi place, odată ce, știi cum e, odată ce înțelegi jocul, până când înțelegi jocul te plângi și ești nefericit, când înțelegi jocul, băi, îți place, începe să-ți placă, vezi orice corecție, mamă, acum știu ce am de făcut, vezi orice pump, mamă, acum știu ce am de făcut, vezi, nu știu, orice sideways, reacumulare, bear market, mamă, acum știu ce am de făcut. Aia e. Bun. Vezi, Daniel, dacă erai bullish pe aur, deschideam sute de moeturi pe live-ul ăsta din locații diferite. Dacă eram bullish pe aur, nu cred că deschideam nimic, pentru că aurul, chiar dacă a urcat acum, tot n-a urcat prea mult. Adică hai să ne uităm cât a urcat pe aur. Dar eram bullish pe aur, dacă țineți minte. Nu știu, poate nu vorbesc bine, dar targetul pe aur era 3700-3800, dacă mai țineți minte. Când mulți ziceau că se duce înapoi la 1500, am zis nu. Anul ăsta probabil vom vedea 3800 aur. Clar că am adăugat că pot fi probleme economice dacă ajungem acolo. Mai mențin asta, rămâne de văzut. Momentan nu le văd și nu cred că de asta crește aurul acum. În trecut creștea de asta, acum nu crește din motivul ăsta, cel puțin momentan. Mamă, S&P pe future 6800 pe futures.
Bun, deci am zis la aur că o să crească. Până și de XRP am zis că o să crească la all-time high dacă mai ții minte, dar hai să vedem mutarea pe aur, nu știu. Să zicem că investeai aici. Zicem că investeai aici pe aur. Hai să zicem că prindeai un average pe la 2000, că nu cred că îl prindeai în altă parte. Aveai 100%, na. Deci aveai 100%. Bun, mai departe. Tu ai vrut, dar te-a influențat maimuța, da, e aici în spate. Doarme momentan. Nu-i place că nu-i pompează shitcoin-urile, dar se trezește imediat cum aude că pompează Pepe sau Pengu sau eu știu ce alt shitcoin va mai pompa. Bun, intrați pe danielniță.ro, o să fie un site tare, unic, intrați, faceți cont de vreme, că nu se știe. Am aproape 5.000, ultima oară când m-am uitat eram 4.850, deci suntem aproape la 5.000. Intrați pe danielniță.ro, un dashboard foarte mișto, care o să vă ajute nu numai acum, dar și în viitor, deoarece el o să crească foarte mult, cu multe informații utile, care toată viața vor fi cu voi. Că vă uitați la live-urile astea, că intrați pe danielniță.ro la un moment dat și găsiți toate informațiile de care aveți nevoie. Acolo tot e bine, dar e bine să poate le aveți într-un loc la un moment dat. Dar e bine să le aveți și în creier. Mai ales dacă vă uitați la live-urile astea, ar trebui să știți, dacă v-ați făcut temele până acum, ce ar trebui să faceți în diferite situații de piață. Okay? Și să nu vă panicați pe situațiile respective de piață. Nu știu, v-am pus? Da, uite, v-am pus aici danielniță.ro, puteți apăsa linkul respectiv și un like dacă v-a plăcut până acum aceste 58 de minute aici vorbite, heart to heart, de la mine la voi, fără niciun fel de prompter, nimic. Vedem cât mă mai duce creierul, că fac live-uri din 2020 live-uri, videouri aici pe YouTube din 2018, dar din 2020 live-uri în fiecare săptămână, cam în medie 2, average undeva pe la 2 ore și 48 de minute că m-am uitat, ok? Vedem cât mă mai duce, de atâta timp cât mă mai duce, o să fiu aici și o să vă dau din experiența mea în piețele financiare și tot ce am experimentat până acum și tot ce cred prin ochii mei. Clar că nu o să am dreptate întotdeauna și nu sunt un guru financiar de pe internet, de asta e bine să le treceți pe un filtru gândirii voastre. 1500 de persoane aici pe acest live, vă apreciez pe fiecare în parte, butonul de like îl găsiți aici dacă v-a plăcut, aici, da? Bun. Ziceam că mergem pe danielniță.ro, pe danielniță.ro găsiți acest dashboard, sper eu că de mâine să avem și un mini app, un progressive app, dacă nu știți ce este progressive app, poate ați instalat Frentech-ul la un moment dat. Frentech-ul era un progressive app. Se poate instala și merge similar cu o aplicație, dacă site-ul, să zicem, ajunge la 10.000, 15.000, 20.000 de utilizatori unici, facem și o aplicație nativă care se miște mai bine și alte lucruri, dar toate la timpul lor o luăm ușor, ok? Bun. Deci dacă ne uităm aici, intrați pe danielniță.ro, vă duce aici frumos pe zona asta și puteți vedea un overview mișto care o să fie și mai mișto în viitor, deoarece mai am chestii de adăugat aici care ne-ar ajuta. Acum o să fac și un video separat în care o să vă explic cum să le folosiți pe viitor, poate mai intră și oameni noi la un moment dat și nu înțeleg ce naiba este asta și te uiți ca la bordul unei mașini și n-ai fost într-o mașină niciodată. Bun, deci ce vedem prima dată? Vedem secțiunea de cripto. Astăzi total market cap-ul 4,24 de trilioane, toată capitalizarea criptomonedelor astăzi. Volumele sunt în scădere, ceea ce nu este bine. Asta nu este bine aici, cu toate că poți să faci caz că în ultimele 24 de ore am mai avut și ceva corecții, chiar dacă suntem pe verde acum. Deci poate să fie cu duș întors, mai repede poate bullish, deoarece corecția a venit, cum ne așteptam la începutul săptămânii, dar volumele n-au fost atât de mari pe aceste corecții, nici măcar lichidările n-au mai fost atât de mari, a fost vreo 200 de milioane față de 600, 800, 1 miliard ca în cazurile precedente, ok? Și asta poate să fie cât de bine ca interpretare, dar de obicei când ai urcări mai mari și volume în scădere e bearish, dar nu și în cazul ăsta. Altcoin market cap undeva 1,22 de trilioane, total 3 este aproape de breakout și ne uităm imediat, total 3 este tot în afară de Bitcoin și ETH, ok? O să ne uităm imediat la el când intrăm pe grafice. Dominanța BTC-ului 58,27, nu se lasă această dominanță absolut deloc, momentan. Până la urmă va ceda, nu mai devreme sau mai târziu, dar pare că momentan e un pic mai târziu, având în vedere că din nou stă la zone destul de ridicate. Clar că nu e peste 60, nu vrem să o mai vedem peste 60 dominanța, dar nici nu e la 56-55, din păcate. Dominanța ETH este în scădere și asta îți arată că
Momentan lucrurile de-aia nu prea progresează în ceea ce înseamnă altcoin-urile în momentul de față prea mult, în afară de câteva alese, gen BNB, care a trecut pe locul 3, a detronat Ripple oricum, care BNB-ul mult mai multă utilitate din multe puncte de vedere decât Ripple, cel puțin în momentul de față, și ar fi normal să fie pe locul 3, dacă mă întreb pe mine, oricum așa le-am și zis, la nivel de importanță era Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana și restul, pe care l-am mai discutat. Link, care din nou Link e la un preț sexy din punctul meu de vedere aici, încă 22,5. Mi se pare în continuare un preț micuț pentru ce prezintă Chainlink ca idee, ca token și ca ecosistem. Okay? Bun, dar să ne uităm, Bitcoin 123.000, azi dacă putem să dăm un zoom aici, dacă ne-ar ajuta, cred că ne-ar ajuta un pic de zoom. Dar nici prea mult, nu e prea bine, știi cum e. Bun, Bitcoin 123.817, Ethereum 4.545 după ce a corectat, n-a atins neapărat cât era targetul meu, 4.300 și ceva, dacă țineți minte de duminică. BNB 1.309, discutăm imediat de ce au pompat piețele luni și n-au corectat cum trebuiau să corecteze. XRP-ul 2.92, Solana 226, în continuare Solana are probleme mari aici. Pentru că vine BNB-ul din spate și ați văzut că au și postat cei de la Solana cântecul lui 50 Cent, Mini-Me, pe socials, deoarece e cam atacă. Dar e normal, nu? Eu v-am mai zis, o să avem câștigători și pierzători. E normal într-o industrie să ai așa ceva. Că vor rămâne mai mulți, da, dar vedem care rămân în final. Momentan câștigător este BNB. Da, era și destul de clar că va câștiga, având în vedere că are pe CZ și care Binance-ul și-au mulți bani. Bun, Tron 0.33, Cardano 0.84, Hyperliquid, vedem aici 46, Hyperliquid are și o problemă cu Aster aici, pentru că Binance vrea să mute tot pe Aster sau o parte pe Aster, deoarece mulți anticipează că viitorul va fi pe on-chain, nu va fi pe exchange-uri centralizate. Bun, Chainlink 22.48, Astero aici vedem în continuare că performează cel mai bine în 30 de zile. Zcash aici interesant, nu știm neapărat de ce a pompat, nu știu dacă am văzut multe lucruri la nivel de privacy relevante. Apropo, n-a trecut legea pe chat control în Europeană, știți că era legea în care puteau să vă citească chaturile dacă voiau, n-a trecut, Germania a fost împotrivă, vedem dacă or să o mai rea la un moment dat. Mâine este joi, corectăm, mâine vorbește și Jerome, din nou, ce o să ne mai zică? No data, se zice, nu more data, pentru că nu are niciun fel de dată. Vă reamintesc, Guvernul Statelor Unite este închis și vă reaminteam, dacă țineți bine minte, că istoria este foarte, foarte blândă și pozitivă în momentul când guvernul este închis. Adică bursa de obicei urcă, media e destul de mare, 5-10% pe urcări. În medie, momentan, mergem spre medie, dacă te uiți pe S&P. Bitcoin performează mai ciudat în momentele astea, dar până și Bitcoin a făcut all-time high. Ați văzut? În 2018-2019, când a fost cea mai mare închidere de 35 de zile a Guvernului Statelor Unite, tot în mandatul lui Trump, a corectat mai mult, dar atunci eram în bear market față de cazul precedent, plus că corelarea dintre bursă și cripto nu era atât de puternică cât este acum. Și da, este, chiar dacă cripto e lăguit câteodată. Tot revine după, ați văzut. Bun, Mental, bine intrat TVT-ul tot al lui CZ Binance aici, DEX, PancakeSwap-ul, nu, Cake-ul, oricum arăta bine ca grafic. Ne uităm astăzi ce grafici arată sexy, imediat, că sunt unele care în continuare arată sexy, Toshi și Syntex aici. Suntem în zona neutră, ieri eram un pic în zona de grid, corecția asta ne-a decalat înapoi în zona neutră. Momentan stăm bine, nu suntem nici în grid aici, nu ai nici urcări momentan parabolice, Bitcoin a făcut din nou un all-time high și a fost rejectat. Discutăm imediat, intrăm pe grafice și le analizăm calm. Vedem ce se întâmplă la rece. Azi uităm totuși și pe Stonks ca overview. S&P-ul nou maxim istoric, cred, 6751, dacă nu e aproape să-l facă aici. O să punem și aurul în acest dashboard ca să fie și el aici pe verde. Totul rupe, momente istorice, după cum vă ziceam. Dow Jones-ul 46.691, Nasdaq-ul a atins targetul meu, 25.000. Dacă găsiți aici de anul trecut, Nasdaq-ul era 25.000, 28.000 în target pentru anul ăsta, iar S&P-ul era 6.507.000. Clar că între timp a mai luat liftul la început cu Trump, dar v-am zis, în mandatul lui Trump, volatilitate și sus și jos. Va mai veni și jos la un moment dat, dar nu cred că acum.
Bun, volatilitatea în scădere. În continuare nu avem chestii care să aibă disrupt, să deranjeze, deoarece nu avem date economice. Interesant de văzut dacă vom vedea săptămâna viitoare inflația. Părerea mea, nu. Părerea mea, nu vom vedea inflație săptămâna viitoare, ceea ce din nou foarte bine, deoarece nu știm ce surprize am fi avut acolo, dar vedem dacă se deschide până pe 29. Acum mulți zic că e la limită dacă s-ar deschide luna asta sau nu. Probabilitatea crește ca guvernul să nu se deschidă luna asta, deci până când vorbește Jerome Powell pe 29. Și ce va zice Jerome Powell? Va tăia, pentru că nu poate să facă altceva. Ia o gură de apă, deci vorbesc 2 ore 7 minute în continuu. TLT-ul, Treasury Bonds aici, asta e un invers a yieldurilor, a randamentelor, a obligațiunilor de 2 și pe 10 ani. Okay? Momentan pare că urcă, acolo nu avem mari mutări, deoarece asta de obicei mută la șomaj sau mută la inflație. Momentan sunt cât de cât stagnante aceste yielduri. Vom vedea. Clar că în momentul când se va deschide guvernul vor fi de două direcții, în sus sau în jos, nu? Teoria mai probabilitate mai mare este să mergem în jos când se deschide guvernul, dar dacă datele sunt mai bune decât se așteptau analiștii, adică o inflație slabă și un șomaj un pic mare, dar nu prea mare, atunci probabil vom merge în sus, dar nu știm dacă datele alea vor fi chiar bune toate și aproximez că nu cred că vor fi prea bune toate în momentul când se va deschide. Să se deschidă în noiembrie, să facem dump în noiembrie, până în noiembrie să vedem niște continuări de all-time high pe ETH și pe Bitcoin. Bun. Ce performează bine astăzi? Avem performanțe de la zona de healthcare, care stă bine. Trump a zis punem tarife, nu mai punem tarife, le scoatem, le facem, le dregem, mai a făcut el pe acolo magie, vrăjitorie, până la urmă n-a mai. Energia stă slăbuță astăzi și real estate, dar real estate-ul v-am zis că va urca în mare parte pentru că îi place acest sentiment. Până și Buffett a capitulat și a luat acțiuni pe partea de real estate. De ce? Păi tai dobânda de referință într-o inflație. Real estate-ul, acțiuni, cripto, toate is up. Toate up. Okay. Aici nu avem ce să ne uităm că nu avem niciodată financiară. Momentan același lucru, FOMC-ul pe 29, iar în zona asta neutră suntem aici. Momentan pentru bursa americană am făcut all-time high pe 10, după cum se poate observa. Pe 10. Pe 7, scuze, pe 7 și acum pe 8 aici un pic în lateral. Bun, cam asta, hai să mergem individual. Dacă apăsați pe asta, mergem individual, vedem ce se întâmplă pe cripto. Bun. Ce te-a făcut să alegi Olanda? În mare parte lifestyle, dar lifestyle ulterior. În prima fază aveam nevoie de o schimbare. Când stăteam în România și a fost o schimbare excelentă. Nu știu dacă mai eram același Daniel Niță, în probabilitate foarte mare nu. Dacă nu mă mutam din România și vedeam și alte lucruri și alte oportunități și alte chestii, dar ulterior lifestyle. De asta am rămas în Olanda și nu știu, să vedem dacă voi pleca, rămâne de văzut cât de drastică va fi Uniunea Europeană în perioada viitoare. Dacă nu e atât de drastică, probabil voi rămâne. Vom vedea. Bun, dar în România, dacă mai mă întorc, rămâne de văzut. Nu exclud să mă întorc în România, vorbim și despre România imediat. Poate vă place și partea asta sau nu vă place. În mare parte aici discutăm despre piețe financiare, dar când a fost chestia cu alegerile și partea respectivă politică internă, am discutat-o și am discutat-o atât de limpede încât mulți, să zicem, au venit și au dat foarte mare hate. Hate acum pe care mulți și le iau înapoi. Primesc mesaje în fiecare săptămână. Daniel, îmi pare rău, până la urmă a fost așa în situația respectivă. E ok, înțeleg, dar hate-ul ăla, să zicem, a rămas. Unul nefondat, deoarece n-am luat nicio tabără în momentul respectiv, ci am disecat situația la rece. Dacă vreți vorbim și despre asta, vorbim și despre ce a zis domnul Traian Băsescu, fostul președinte al României, lucru pe care eu vi l-am spus imediat după ce s-au anulat alegerile și mulți înjurau. Dacă nu știe Băsescu atunci cine, o să vă las probabil interviu să-l vedeți, cred că nu știu unde a fost la Digi sau ceva. Bun, hai să ne uităm, să trecem de partea asta și pe urmă revenim dacă e interes și de pe partea de politică internă și cum arată România, că nu mai avem leadership nicăieri. Nu uitați-vă și în fotbal. Joacă România cu Moldova și cu Austria. Eu cred că România nu pierde cu Austria, by the way.
Eu sper să câștigăm 2-1 și asta cred că se va întâmpla. De obicei când e hate foarte mare, de obicei atunci România performează de cele mai multe ori, cum a fost și în cazul Euro în care am zis că România va trece de grupe. E foarte posibil să batem Austria duminică, da, sau măcar să nu pierdem, tot ar fi excelent, dar ziceam de România pentru că nimeni nu vrea să ia naționala de fapt a României și nimeni nu vrea să ia președinția României și nimeni n-a vrut să ia președinția României de fapt. Și tot a picat pe umerii lui Nicușor Dan, că restul mulți n-au vrut să-și asume. Știți bine teoria mea cu Simion, care de fapt a vrut să piardă alegerile prezidențiale pentru că nu putea să-și asume ce urmează și l-a lăsat pe Nicușor, care Nicușor nu știu dacă știe unde a intrat sau nu în momentul de față și probabil ce a găsit acolo era, cum vă ziceam eu, rău. Oricine ar fi câștigat, oricum era rău. Era Nicușor sau Simion. Ok? Dar vorbim despre asta imediat după. Bun, piețele financiare. Acum că asta ne interesează în primă fază, ca să nu mă înjure lumea prea tare. Uite, deja au început oamenii pe aici cu nu. Vorbești de națională, zici că e criptomonedă. Păi nu vrea nimeni la națională. Uite, vezi, lumea mă deturnează după chat. Eu vreau să mă duc, dar dacă lumea mă deturnează după chat, păi nu vrea nimeni să ia naționala României. Vine, cât ani are mă Mircea Lucescu? 81 de ani sau când naiba are, nu știu. Vine Mircea Lucescu, omul a zis, bă, eu nu vreau să vin, dar dacă nu vrea să vină nimeni, eu rămân, știi? Adică eu vin, dacă nu vrea să vină nimeni, dacă vrea să vină cineva, eu plec. A vrut să împiedicat asta la conferința de presă. Are 80 de ani omul, adică înțelegi ce poți, adică. Totuși, faptul cum îl tratează ăștia din presă, îți vine să vomiți. Presa românească trebuie să primească o lecție la un moment dat. Nu știu cum se va întâmpla, dar trebuie să primească, în mare ei, majoritatea zice, trebuie să primească o lecție din multe puncte de vedere. Adică să faci hate unui om care a dat tot pentru România o lungă perioadă, jucător de fotbal la nivel înalt, antrenor pe la echipe foarte... Și acum tipic românește, știi? Când nu mai au nevoie de tine, îți dau cu hate. Când erai bun, desigur, așa e și în investiții de obicei. Când Daniel Niță performează, ce bine, și când nu, ce rău. Așa e foarte apropiat de fotbal ce se întâmplă, dar și de politică. Fotbal, politică și criptomonezi sau investiții e una și același lucru. Bun. George Simion, selecționer la Naționala de Fotbal a României, îl bate pe toți. Eu l-aș vrea pe Gigi. Eu aș da și 100 de euro. Aș da 100 de euro pe lună, gen abonament, dacă l-ar pune pe Gigi la Național. Numai să-l văd la conferințele de presă. Păi dacă intrăm într-o zonă de asta de bășcălie și nimeni nu vrea Naționala și aia, bă, mai bine pune-l pe Gigi, mă, ca să pot să râd ca lumea. Bun. Hai să mergem mai departe și revenim la chat. Facem și conversații pe chat, că îmi plac și vouă vă plac. Știu că unii dintre voi nu, dar pe urmă, da. Bun, hai să mergem mai departe. Deci, NSO aici 365, link-ul 216, RB-ul, continuare sexy aici, zic, în continuare sexy. Acum, dacă Daniel zice că e sexy, adică înseamnă că e o posibilitate de investiție aici. Vine și cu risc. Orice investiție vine cu risc. O probabilitate bună să crească? Da, 60-70% îl vezi. 76 de cenți, $1.20, $1.50 și ești geniu. Dar mai și probabilitatea în care vine ceva negativ în economie, în piețe, bum, și vezi o candă de aia roșie la arbitru înapoi în 20 de cenți. Și atunci zici, mamă, sunt cel mai prost trader din lume. Aici intervine riscul. Riscul, recompensa, cât poți să-ți asumi tu din investiția respectivă. Și dacă nu știi, mergi pe, da, știți bine, pe danielniță.ro, absolut gratuit, faceți chestionarul, să vedeți dacă vă puteți asuma riscul sau cât. Că mulți, da, 35% Bitcoin, 40% ETH și restul alte criptomonezi. Dar desigur că Daniel Niță zice, arbitrul mi-e sexy, cineva aude că arbitrul mi-e sexy și își bagă casa în arbitru că e sexy. Am explicat de fiecare dată, explic și data asta. Nu faceți așa ceva. Că pe urmă veți veni și v-ați arătat cu degetul la Daniel Niță, care Daniel Niță n-a zis asta. A zis, băi, e o investiție interesantă acum, poate să fie o investiție ok, dar depinde ce risc poți să-ți asumi tu ca investiție. Că dacă bagi tot portofoliul în arbitru, poate nu e cel mai indicat dacă riscul tău este scăzut. Mai bine bagi în ETH, mai bine bagi în Bitcoin, cum v-am mai zis. Mă întreba cineva de 11.000 de ori pe chat. În 2021, în 2022, în 2023, în ce să investesc, Daniel? Și am zis, băi, dacă ai riscul scăzut, Bitcoin, ETH, BNB, Link, astea mari, stai pe astea mari, că ești bine, ești confortabil, mai devreme sau mai târziu, profitabilitate. Ai și un risc, da, adică dacă îți iei 10% din capitalul tău, poți să bagi în ce
că ne vrei tu, băi, 10% e ok, pică, se duce la 0, urcă, volatilitate, poți să treci până ea cu un 10-20% în ea, dar cu un 80% pe urmă nu mai poți să treci până ea, că pe urmă zici, aoleu, ce m-a apucat, te iau frisoanele, ai băgat 1000, pe urmă mai ai 100 și zici, aoleu, criptomoneja este un scam. Că ați auzit acum tevatura cu e-gold. Vrei să vorbim și despre asta sau nu vrei să vorbim și despre asta? Uite că putem vorbi și despre e-gold. Nu m-am uitat atât de mult la intervenția lui Beniamin Mincuș și a fratelui lui la Buhnici și am văzut așa printre, dar hate-ul mare. De ce? Păi oamenii au investit să facă mulți bani cu bani puțini, știi ce zic? Și nu și-au dat seama că se poate întâmpla. Deci un investitor, da, zicem că investești în companii, de exemplu, da, deci investești în companii, tu ești investitor de companie, cei care mai investesc în companie așa, bun, și tu vezi o companie interesantă și ești VC sau habar n-am, investești într-un startup, deci băi, startup-ul ăsta e interesant. Dar tu, de fapt, în gândirea ta zici, băi, eu nu investesc într-un startup, eu investesc în Microsoft direct. Deci direct este Microsoft. Cum adică? Crește. Mi-a zis 100% crește. Și investești în startup și pe urmă startup-ul dă faliment. Și ce zici? E scam? Păi, uite, face socoteala, câte startup-uri devin companii profitabile. A? Și acum te duci la e-gold și zici, am băgat toți banii în e-gold și am băgat cu o medie de $200 și acum e la 15 sau 13 sau 12 sau a fost la 50 sau a fost la 40 sau bar n-am. Și zici, bă, poate da faliment. Păi poate să dea faliment? Poate să dea faliment. E un startup? E un startup. E Microsoft? E Amazon? E riscul? Nu l-a gândit nimeni. Bagă în e-gold pentru că este... Da, mă, că e un startup până la urmă, ok? Este startup. E startup. Poate să meargă cum a mers, nu știu, Solana, cum a mers ETH, cum a mers BNB-ul, cum a mers astea. Unele au mers, știi? Și mai fac ceva, profitabilitate, Hyperliquid, AAV, toate. Unele au mers, au făcut, au încercat și au reușit și au făcut așa. Bitcoin, cu revoluția asta, cea mai mare, nu, e a lui Satoshi Nakamoto, care acum stă pe niște miliarde de dolari. Dar a reușit, dar putea să nu reușească. Și cei care investeau pierdeau, nu? Dacă nu reușea. Solana sau celelalte care au reușit până acum, habar n-am. Și aia e, de asta zic. Priviți lucrurile în ansamblu ăsta. Odată ce investești toți banii sau toți ce ai tu într-o singură chestie și chestia aia este speculativă, pentru că e speculativă, fix asta e speculativă. Bagi în e-gold sau e speculativ. Adică, băi, e un startup, încearcă să facă ceva de inovație, înțelegi ce vreau să zic? Acum că s-a perindat că va crește, că va face, că va drege, că nu știu ce. Băi, e dificil, ești într-o piață în care mai sunt și alți contracandidați, nu? Dacă vine unul ca să zici și are bani și asta și am și bam, face ce vrea, tu ce mai poți să mai faci? Dacă faci anumite greșeli pe drum, tu ce poți să mai faci, ok? Dar la nivel, m-am prins-o pe aia când a zis că vrea să facă rost de investiții. Păi eu ziceam de 2 ani. Nu zici că sunt vreun mare geniu, probabil și eu au gândit-o de 15.000 de ori, dar nu știu cum să o fac. De asta e diferența între Solana, între ETH, între celelalte, SUI și alte. Au avut finanțări și finanțările, după cum a zis și Beni, vin din SUA. Trebuie să ai ceva intrări acolo, în zona respectivă, ca să poți să le ai, intrările respective, da? Dar să poți să și atragi. Vina e împărțită, clar că e și vina lor, nu? Că nu crește momentan prețul și compania e cum e și e-gold e cum e, dar nu e numai vina lor, e un amalgam de situații care au ajuns aici în momentul de față. Am și eu e-gold? Am și eu e-gold. Eu n-am prețul de 200 mediu, eu l-am pe la 30, deci na. Pot să mai scot și eu cred că voi scoate, cel puțin break-even din asta. Dar de ce l-are Danieliță la 30 și tu l-ai la 100, 150, 200? Și asta e o întrebare relevantă. Și plus că eu am vreo 2%, 1,5-2% din portofoliu. Tu de ce ai 98%? Sunt întrebări pe care trebuie să ți le pui înainte să zici ăla. Bă, ăștia încearcă să facă, încearcă să... Asta cu tokenomics s-a mai explicat-o. Încearcă, trebuie să o scoată din groapă. Și asta e cam singura oportunitate în momentul de față să o fac. Pentru că ai nevoie de mulți bani ca să poți să o faci. Și nu mai au banii respectivi ca să poată să facă asta. S-au făcut greșeli în trecut, s-au făcut, îți dai seama, și au recunoscut ce mai probabil că s-au făcut greșeli.
Dar acum, bă, oamenii vor să o reseteze. Vedem dacă le va ieși. E o probabilitate să le iasă pe termen scurt median. Pe termen lung e greu. E greu deoarece ăștia s-au dus departe. S-au dus departe Solana, s-au dus departe BNB, s-au dus departe SUI, s-au dus departe ăștia. Nu mai zic până și AVAX sau alții. S-au dus departe aceste layer 1 celelalte față de e-gold. E-gold trebuie să reinventeze altceva. Dar asta e realitatea. Dacă vă place bine, dacă nu vă place, iarăși bine. De ce eu sunt pe plus? Nu să mă laud. Bă, de ce sunt pe plus și am și gold în portofoliu în momentul de față, ok? Și voi nu sunteți unii. E o întrebare. Totul se reduce la ce am zis și repet ca ceasul aici de fiecare dată, totul se reduce la plan, risc, procentaje, echilibru. La asta se duce. Și la asta mulți au luat-o pe caia greșită. Nu înseamnă că nu se pot redresa. Se pot. Dar trebuie să ieși din zona mică de hate, de aia că ăla-i de vină. Ieși din zona aia, intră în altă zonă, încearcă să faci din nou lucrurile, să le faci mai stabil și o să vezi că o să-ți iasă. Mai devreme sau mai târziu. Asta că nu renunți. Bun. Funny e că e-gold a fost startup în 2019 și a performat. Acum nu mai îl privești ca startup. Tot startup e. Tot startup este, da. A fost startup în 2019 și a performat pentru că a venit pe noutate atunci. Vezi? Acum nu mai are noutate. Acum nu mai poți să zici că face tranzacții pe secundă, că nu-i pasă nimănui. Acum trebuie să zici că are reserve currency, cum probabil va veni pe BNB acum. Ca de asta cred că e o chestie de ce crește prețul, deoarece vor veni cu un reserve de BNB. Oricum îl au ea de la Binance, dar or să-l treacă pe bursa americană. Bun. AVAX arată foarte bine pe weekly. Bun. E-gold next swing B, din păcate, nu e același lucru. Sunt diferențe majore acolo între cele două. Bun. La ce capitalizare vedeți link într-un bull? Eu îl văd mai devreme sau mai târziu atingând 100. Asta nu înseamnă că va atinge 100. Eu asta cred. Am zis și la Bitcoin că va atinge 100.000. A atins Ethereum că va atinge 5.000, dar am zis că va atinge și 1.000 când era 100 și tot așa. Și au atins. Asta nu înseamnă că au atins toate targeturile mele pe care le-am avut. Am zis la Solana că de la 10 va atinge, nu știu, 300, 400, 500, habar n-am. Ne-am apropiat de zona respectivă, da? Altele nu au performat. De asta e bine să ai un portofoliu mai diversificat după risc, altfel nu poți, adică n-ai cum. Nu există investitor pe planetă să aibă tot ce cumpără pe plus, nu există. Și dacă tu deții doar speculație masivă, atunci îți asumi un risc destul de mare. Desigur, mulți ar zice, băi, e prea târziu să fac schimb acum între ele. Adevărat, vedem cum se termină ciclul, când se termină ciclul poți să iei o altă direcție după. Vezi cât faci în final, fiecare face după cât merită. Okay. Mai departe, știi de ce ești pe plus, Daniel, și alții nu? Pentru că aici nu e joacă de copii, aici e plină de rechin și lumea nu realizează. Da, e și asta, e și faptul că sunt aici de mai mult timp. Adică poate nu sunt eu un geniu și cred că nu sunt un geniu, ok? Sunt aici și de mai mult timp și am văzut multe lucruri în trecut pe care le-am făcut greșit și acum le-am reparat pe unele dintre ele și din multe lucruri rele pe care le-am făcut vă zic chestia respectivă, ok? Nu mă consider un geniu, mă consider o persoană care încearcă să facă lucrurile corect în ceea ce privesc investițiile în spațiul de criptomonede sau în spațiul de acțiuni sau în orice altceva sau în trading și să fiu cât mai deschis pe partea asta în a explica oamenilor și recompensele și riscurile. Și așa a fost de la început. Bun, știi de ce ești pe plus? Bun, am zis-o pe asta, nu e neapărat plin de rechini. Fiecare intră cu o idee pe care unii nu și-o schimbă, intră cu o idee de a se îmbogăți rapid și am zis-o, nu asta e o idee pentru a intra în piețele financiare, de a te îmbogăți rapid, nu e nici măcar de bogăție, e de a-ți face la un moment dat în timp niște bani din piețele financiare și a putea, să zicem, trăi decent din investițiile pe care le faci pe termen mai lung, dacă te referi la investiții. Asta e ideea. Nu să ai Lambo sau alte chestii, să cumva să poți să trăiești decent și pe lângă ce mai faci job sau alte lucruri pe care le faci, să poți să mai ai și un safety net.
în 10 ani, în 5 ani, în 15 ani, depinde cât de repede și ce oportunități îți dă momentul respectiv. Acum, după cum vezi, pe acțiuni toate se duc la stele și momentan portofoliul meu de acțiuni, aproape toate acțiunile pe care le am în portofoliu sunt pe plus. Multe dintre ele am început să și le vând. O să fac și update la portofolii, le găsiți în Patreon pe toate, prețuri medii, totul anunțat în timp real, tot le găsiți probabil spre săptămâna viitoare, dar n-am făcut update pentru că n-am mai făcut nimic, adică n-am făcut nicio mișcare în ultimele 2 luni în piețele financiare, nimic, aproape nimic. Bun. Mai departe, bun, cum arată o zi din viața ta în Olanda? Păi de dimineață până seara mănânc criptoinvestiții pe pâine, asta fac de dimineață până seara, dar da, sunt conectat aproape non-stop la piețe, îmi place să merg pe jos, îmi place natura. Merg foarte mult pe jos, dar în timp ce merg pe jos, din păcate, mai și lucrez. De asta probabil sper să nu intru într-un stâlp la un moment dat. Probabil mai mă voi și în București, când mai vin, apropo, o să fiu probabil în România câteva zile, spre final de săptămână. Dacă mă vedeți pe stradă sau ceva, nu ezitați. Sunt destul de prietenos, sunt ca în viața reală. Dacă mă vedeți, dar la fel, sunt de obicei prea conectat. Dar că o să mai am nevoie și de deconectare la un moment dat. Vedem când și cum. Bun, e și noroc că cei de au intrat înainte de 2020 nu au făcut bani mult mai ușor decât cum se vor face în continuare. Nu știu dacă neapărat e de noroc pe termen lung. Poate să fie o perioadă, dar cei care au avut noroc în 2020 au pierdut în 2022. Pentru că au fost prea lacomi. Nu e vorba de noroc. Eu o iau invers. E vorba cât de bine te cunoști pe tine. De asta este vorba. Cât de bine te cunoști pe tine și ce decizii iei. Că poți să știu oameni care au intrat în IGO la $1, s-a dus la 500, n-au vândut nimic și încă țin și acum. Au avut 5-6 milioane în cont și acum mai au 100.000. Cu investiții de 50.000. Unde e norocul? Nu e niciun noroc. Nu e. Dacă scoți bani din piețe financiare și ești echilibrat, nu e noroc acolo, în niciun caz. Vezi Pengu la 10. 6-10 cenți ar trebui să atingă. Ia să vedem ce face. Ne întoarcem pe piețe. Pengu urcă. 0,032, dar momentan se lasă așteptat ETH. ETH merge aici cu piața, dar nu e slab momentan. E slab momentul pentru ETH aici. Atomul 3,42, slab și ăsta, mai am ceva neperformant, Atom, $4 aici. PIS, am și ceva PIS în portofoliu de risc, 16, cred că ăsta se face mai sus și din nou e o monedă interesantă, mai ales dacă Chainlink o să crească și PIS după, iar PIS are capitalizare mai mică. Deci în tandem probabil astea două în continuare sunt interesante și sunt băgate în spațiul financiar clasic cât de cât. TIA slabă, o performanță slabă în portofoliu, chiar portofoliu de bază 1,51, dar eu cred că voi scoate profitabilitate și de aici, din TIA. Eu cred că mai devreme sau mai târziu va urca din nou peste $5-8, vom vedea aici pentru TIA, dar a stat destul de mult în range-urile astea de jos, fără un pump mai mare. SPX-ul pompează, ăsta e meme coin. SUI aici am făcut deja profitabilitate bună cu SUI. Undeva media 0,7, am și retras o parte din SUI aici, după cum s-a văzut a fost o idee bună pentru că a stagnat o perioadă în range-ul ăsta. Voi mai retrage dacă se va duce pe la 6,7, în continuare momentan nu fac absolut nimic, stau pe poziție, aia pe care mai mi-a rămas. NS-ul l-am și pe ăsta, o medie destul de bună în portofoliu de risc. Hype l-am avut la 10, nu l-am luat. Aia s-a dus, nu regret. Am luat și alte monede mai bune, de exemplu, am pus aici la ETH sub 2000, ceea ce îmi place și am vreo 38-39% din portofoliu în ETH. Dacă ETH o să crească și presupun că o să o facă, atunci vom vedea. Bitcoin deja am retras 50% din investiție cu prețul mediu la 20.000, deci ok. Mai rămân cu restul, de la 135-150.000 ar fi următoarele două zone și apoi o să mai rămân în spate cu vreo 30-23% din poziția de Bitcoin, pregătindu-mă pentru un bear. În bull market te pregătești de bear și în bear de bull, momentan suntem în bull, nu o să retrag totodată, o să retrag pe rând, cum am făcut și în cazurile precedente, depinde de performanțele monedelor. Bun.
Dacă ne uităm la Zcash și în continuare pompează aici, Zcash-ul, ăsta e foarte vechi pe privacy, nu știm neapărat, probabil ceva market making a găsit aici în zonele astea de jos. Din nou sunt câteva chestii că istoria s-a repetat pozitiv pentru unele altcoin-uri. E BNB-ul care a urcat și a făcut o mutare similară în 2021 la început și e Zcash-ul care la fel urcă în momentele astea în care altcoin-urile pot avea urcări destul de frumoase, ok? Acum, nici nu mai trebuie să mai vorbim despre altcoin season până când nu vine, că nu are niciun fel de relevanță. Ne face mai mult rău. Aurul vedem și pe el aici, deoarece Tether Gold există și e la 4053, deci dacă nu vreți aur, puteți să găsiți SAUT. Nu știu pe ce exchange-uri găsiți, vedeți voi. Bun. XPL-ul Plasma, dacă se duce mai jos, poate ar fi și ăsta interesant de o investiție așa swing de la 50-40 de cenți, ar fi interesant. Solana aici am zis are momentan destul de mult exchange-uri care vin din spate, gen Binance, exchange-uri descentralizate și pe partea de meme coin-uri. Apropo, dacă vreți ceva interesant, meme coin-urile de pe Aster, ați văzut că s-au listat astea care țin de Binance, de CZ. În mare parte, interesați-vă acolo dacă sunteți fan de meme coin-uri și aveți risc, deoarece acolo există, să zicem, pump-uri destul de mari în perioada asta. Asterul din nou destul de sus a listat pe Binance, aștept măcar un flash aici, dacă se mai întoarce sub 1.5, din nou voi lua o poziție, deoarece cred că ăsta este în continuare undervalued. De ce? Hai să ne uităm un pic aici. Stai. Imediat. Imediat. Găsim un site aici, dacă îl mai găsesc eu. Imediat. Să comparăm. Bun, pe marketcapoff.com, un site interesant. Dacă punem aici Aster, așa, stai, Aster, uite-l aici, cu capitalizarea Hype, deoarece astea sunt aici contracandidați. Se poate observa, deci dacă Aster, care acum e pe la $2 sau un pic la $2, ar avea capitalizarea Hype, care momentan e pe la 46, ar fi un 3,7x de aici și ar fi un $7,43. Asta fără ca Hype să mai crească. Dacă Hype ar mai crește până la 100, atunci imaginați-vă. Așa poți să le compari, știi? Să zici, băi, avem ceva care e sus, avem ceva care e un pic mai jos din punctul ăsta de vedere. Ce s-ar putea face? Păi un 7. Dacă duce 5 e suficient? Eu zic că e suficient pentru o retragere mai bună dacă prinzi un 1.4, 1.5. Ok? Deci, da, cred că Aster ar mai putea vedea aici niște gain-uri, având în vedere că Hype în continuare are destul de mult peste în capitalizare. Desigur, ar mai fi putut fi aici niște comparații. Dacă punem de exemplu PETH, dacă îl găsim, nu ăsta, PETH, nu-l găsește, nu știu de ce, hai să vedem, dăm un refresh, poate așa o ia. L-am scris eu corect sau? Asta așa. Uite-l aici, PETH, nu știu, nu-l găsea. Bun, cu link. Dacă e să luăm așa, putem să vedem aici PIT cu market cap-ul link. Nu o să atingă neapărat nivelul ăsta, gen să atingă aceeași capitalizare, dar măcar dacă atinge jumate din capitalizarea link, ar fi $1. $1 și 20 din punctul ăsta de aici. Nu, așa poți să le gândești. Dacă link se duce și mai sus, atunci poate merge și mai sus. Dar așa poți să le gândești în materie de risc-recompensă. Ok, la ce ne uităm? Ne uităm la unul care deja e și ne uităm la unul care n-a. Bun, acum poți să faci la fel. Ethereum cu Bitcoin, de exemplu, și apoi facem BNB-ul cu Ethereum. Bun, deci dacă ar ajunge la 2 trilioane, ar fi 20.474 acum. Dacă mai are inflație între timp, posibil să fie mai puțin. Deci dacă Bitcoin se face la 9-10 trilioane, e greu de crezut că Ethereum va fi și ea undeva la capitalizare de 2 trilioane sau nu. Eu nu cred că e greu. 1 trilion cred că îl va face în ciclul ăsta, pe urmă vom vedea. Dar dacă ar ajunge la aceeași capitalizare și ar fi poate 4-5 ani de acum încolo, deoarece e cu un ciclu în spate, ai putea vedea teoria mea în care Ethereum va atinge 20.000 până în 2032. Și cred că se poate întâmpla. O probabilitate destul de bună aici.
ok, în care să vedem asta aici. Acum nu știu dacă avem aurul. Ia să vedem. Bitcoin capitalizare ar fi un pic. Bitcoin capitalizare gold. Hai să dacă îl găsim. Cum era asta? Tether. Ia stai așa. Poate îl găsim așa și îl păcălim, dar să aut. Ia. Dacă îl găsim așa. Nu e. Vedeam că îl păcălim. Da, uite, l-are. Bun. Nu e altul ăsta. E altceva. Bun, e altceva. Nu merge. Dar cred că găsim pe internet dacă căutăm cât ar fi, dar nu e relevant. Mai bine facem Ethereum, de fapt, da, BNB cu capitalizarea Ethereum. Deoarece e posibil, băi, ar fi bine să crească în continuare BNB și eu cred că va crește, după cum v-am zis, în continuare 1500, 2000, 2500, eu cred că va trece de 2000 BNB-ul. Momentan n-a vândut nimic BNB, ca să se înțeleagă. Bun. Deci dacă ne uităm aici, BNB-ul, capitalizarea ETH din momentul de față, țineți cont că dacă BNB-ul va tot urca, va urca și ETH mai devreme sau mai târziu. Și atunci avem un 3935, un 295. Ar fi foarte bine să crească BNB-ul în continuare, să atace un pic la ETH, ca ETH să simtă un pic de concurență. Băi, ETH n-a avut niciun fel de concurență. Cred că din 2000, nu știu, 20, habar n-am, de când era Ripple aproape și a făcut un mic flippening, n-a avut niciun fel de concurență. Păi ar fi bine ca BNB-ul să urce în concurență spre ETH din punctul meu de vedere, să vină rapid din spate. Acum eu zic că CZ are bani să o pompeze dacă vrea la capitalizarea ETH. Știu că pare wow, dar ar putea să o pompeze dacă vrea acolo, pentru că deține supply-ul. Nu e doar vorba de câte miliarde ai nevoie să o pompezi la capitalizarea respectivă, e și cât selling pressure ai și cere ofertă. La asta se reduce capitalizarea. Dacă n-ai selling pressure, cu bani puțin poți să o pompezi tare. De asta vedeți că unele grafice pompează foarte rapid când vine lichiditate. Okay. Bun, deci ar fi un 3935. Eu am zis că BNB-ul repetă scenariul ETH din ciclul precedent. Data trecută ETH-ul a atins 4000 și ceva. Acum rămâne de văzut dacă și ăsta poate să atingă în zonele astea. La tokenomics, ia să vedem. Dacă mergem aici înapoi la tokenomics, imediat. Bun. La tokenomics nu sunt departe. Uite, vezi? 120 de milioane,7 aici pentru Ethereum, 139 de milioane pentru BNB. Ține cont că ăștia fac burn. Și Ethereum are acel proces cât de burn dacă se fac tranzacții, dar și BNB-ul aici are burn trimestrial, dacă țineți minte bine. Da? Deci nu e departe de supply, prețul ar putea fi la un moment dat cât de cât acolo. De asta zic, are potențial. Cred că CZ nu vrea să detroneze doar XRP, ci vrea să detroneze și ETH din punctul meu de vedere. Deci de asta îl vedeți bine, probabil se va face peste 2000. Când? Nu știu, poate să ducă într-o lună, două sau chiar săptămâna viitoare peste 2000. Deoarece mutările astea sunt destul de rapide aici. Dacă tu ai BNB și ai făcut aceleași mutări pe care le-am făcut eu în bear market și ulterior și ai BNB în portofoliu cum am eu, nu înseamnă că trebuie să aștepți 3000 ca să vinzi tot sau 3900 ca să vinzi tot, ci poți să vinzi și de acum 10%, deoarece ești în zona în care poți să găsești ceva corecții. Cum v-am zis la ETH când era la 4800, dacă nu puteți ține o corecție de 20% pe ETH, 30% pe ETH, puteți vinde o parte, 10-20%. La fel și la BNB, dacă nu puteți ține o corecție, care inevitabilă va fi, puteți vinde o parte, puneți ce ați investit inițial la adăpost și apoi, desigur, puteți lăsa mai departe moneda și retrage pe parcurs, odată ce urcă peste 2000, 2500, 3000 și tot așa. Ok, pentru BNB. Da? Nu înseamnă că dacă eu nu retrag nimic nici din BNB, nici din ETH, n-a trebuit să o faci tu, doar ce risc diferit, potențial de a mai investi diferit, cash pe care l-am diferit în momentul de față și multe alte lucruri, ok? Bun, vă explic ca să înțeleagă toată lumea. Bun. BNB cred că atinge 1618 care este la 2K. 1618 e la 1300, cred. Imediat ne uităm. Depinde de cum o măsori. Cred că tu ai măsurat-o din alte zone, dar a atins deja 1618. Te referi la bear market-ul ăsta, că doar nu de unde. Dacă ne referim de aici, se poate observa, deja a atins 1618. A atins deja, uite. L-a atins, uite la aici. 1036. Acum merge spre 2618. Poate te referai la asta, care e 1538. Da, pe aici cel mai probabil poate vând un 10%, rămâne de văzut pentru BNB. Restul, desigur, vreau peste 2000 să vând.
Dar având în vedere ce se întâmplă, eu zic că merge mai sus. V-am zis asta și aici când va merge mai sus. Și când era la 1000 m-ați întrebat, vând? Nu vând, deoarece are din spate vânt. Are vânt din spate aici. Mai puteți face și voi comparații de genul ăsta pe ce vă interesează. Acum nu comparați ultimul shitcoin cu Bitcoin sau Ethereum, că o să fiți în deziluzie. În iluzie, deziluzie. Ce părea mai scade? Ne uităm imediat. Bun, link cu ce coin se poate compara ca proiect din viitor. Greu, pentru că pe zona lui nu prea are. Poate cu BNB ai putea să-l compari, dar nu e, că ăsta n-are niciun contracandidat în afară de PIF relevant ca să poți să zicem, să te gândești la link în sfera respectivă. E în liga lui și asta e bine. Asta e bine pentru link, pentru că n-are contracandidat și fără link smart contracts și Oracle sunt mai greu să meargă ca lumea. Dar pe Timeframe cu log scale de mai bine. Nu-mi place. Am mai explicat de ce. Nu așa. Așa este. E 2618, 3618 aici. Bun. Dacă vreți mergem, mai avem aici ceva de analizat și mergem imediat să ne uităm un pic la analize tehnice. O oră și 42 de minute. Ne-am încălzit! Dacă n-ați lovit butonul de like, nu știu ce vă fac. 66 de like-uri. Să dăm refresh să vedem aici ce se întâmplă. Ia să vedem. Mâine vorbește Jerome Powell. Iar pică piața, vom vedea. Imediat analizăm. 800 de likes, 801, o ducem într-o 1000 imediat. Vă reamintesc că avem promoții de la exchange-uri The Top aici. O puteți să vedeți în descriere. Aveți promoție de la BingX. Puteți câștiga până la un Bitcoin și multe promoții aici dacă vă faceți cont cu cei de la BingX. Bam, puteți apăsa linkul ăsta și imediat vă duce aici. Mai aveți încă o zi și 14 ore pentru a intra în această promoție pe care o vedeți aici. Puteți câștiga până la un Bitcoin, desigur. E foarte, adică, odds-urile nu sunt atât de mari. Poți să mai câștigi și alte premii, 5, 20 de USDC, 50 și tot așa. Aici la acest lucru puteți să vedeți ce aveți de făcut. Sign up, KYC, first time trading și toate astea pentru un 50 de USDT bonus voucher. Dacă depuneți 200, luați un 50 de USDT bonus voucher pe care îl puteți pune în orice poziție vreți voi de tranzacționare, care ține 24 de ore. Câștigați, bam, luați banii, pierdeți, e doar un voucher, nu vă afectează, ok? Bun. Bun, ce mai avem aici? Avem Patreon-ul, aveți reducere 20% în Patreon, aici găsiți tot. Sunt activ aproape în fiecare zi, tot. O să avem și săptămâna asta Mega Market Update, cerere, voi vă lăsați cererile în comentarii, de obicei durează 2 ore jumate ca să fac toate cererile de analize, la rând le găsiți aici, găsiți playlist de trading pentru începători, o să fac un update la el în perioada viitoare, apropo, o să fie unul extraordinar. Următorul playlist pentru trading investiții o să fie unul mișto rău. Iar cei care vin noi în ciclul viitor vor avea niște informații și mai bune decât ați avut voi până acum, deoarece am mai și acumulat experiență pe ciclul ăsta. Bun. Mergem mai departe, aveți și Bybit aici, puteți depune și lua până la 20 de USDC aici prin acest link. Aveți și OKX-ul reglementat, la fel am avut o campanie cu ei în Patreon, o să mai facem una probabil săptămâna viitoare tot la fel. Am dat deja premiile, nu știu dacă am ratat pe cineva, o să mă uit, dar am dat deja premiile celor care au făcut cont pe OKX. Puteți face cont, o să mai avem campanii cu ei în viitor. Aveți membership aici, cadou pe Patreon și NordVPN. NordVPN îl folosesc de mulți ani de zile, îmi place, mai ales dacă ești în afara țării, e excelent. Aveți până la 72% reducere aici prin acest link și aveți dashboard-ul dacă n-ați făcut cont, bam, danielniță.ro, absolut gratuit, momentan. Dați tare, puteți să vă logați cu Google, apropo, iar mâine o să fie și acea mini-aplicație de care vorbeam, pe care o puteți downloada pe telefon. Eu am deja, nu știu, stai 2 de aici, dacă pot să vă arăt imediat. Bam, nu pare că se vede. Dar cam așa o să arate. Cam ceva de genul ăsta. Deci o să fie pe telefon, bam,
o să puteți vedea același lucru și pe telefon. Eu am deja pe telefon, dar de mâine o să fie și pentru voi să puteți să faceți Progressive App în telefon, plus o să primiți și notificări dacă vreți. Trebuie să fiți de acord să primiți notificări de la mine când mă duc live, când Bitcoin crește, când Ethereum crește, notificări pe care le primiți și în general de la alte exchange-uri sau alte zone. Deci faceți cont danielniță.ro, deoarece o să fie bombă. O să fie bombă. Bun, aveți platforma CryptoXFi, sponsorul acestui canal, unul dintre sponsorii acestui canal, găsiți aici exchange românesc de criptomonede, acțiuni ETF-uri pe eToro, dacă vă întrebați de unde puteți cumpăra, broker reglementat. Aici puteți cumpăra, de tranzacționat nu vă recomand neapărat să tranzacționați pe eToro. Cumpărat puteți, da, să țineți pe termen lung. Ledger aveți aici, o să avem o campanie și cu cei de la Ledger, deci nu vă înghesuiți să cumpărați acum, deoarece o să avem o campanie foarte mișto cu cei de la Ledger în viitor, în care o să aveți și promoții, la fel și la Trezor aici. Bun, Discord-ul, social media, Instagram-ul, dați și pe Instagram, de ce nu? Poate îl creștem greu, facem live-uri, nu se duce în algoritm nicăieri. Nicăieri, dar mie îmi place să le fac și nu-mi pasă. De asta, dacă aveți prieteni, numai așa putem crește comunitatea asta, în rest YouTube-ul nu ajută, Instagram-ul nu ajută. Găsiți aici Instagram-ul real, Daniel Niță, 17,2000. Mă găsiți cu bifă pe toate și pe Discord intrați, aveți Discord-ul gratuit aici, ok? Bun. Și desigur TikTok, Twitter, pe Twitter tot real Daniel Niță mă găsiți, sunt destul de activ zilnic acolo, zilnic. Bun, mergem mai departe, mai avem de analizat aici chestii, unde eram aici, bun. Mai să vedem și top 200, să vedem ce se întâmplă. De fapt, hai pe 7 zile să vedem ce se întâmplă. Dacă faceți cont, puteți pune și la favorite monedele. Aici, planetele, puneți planetele la favorite, scăpați de tot viul ăla și vă orientați pe ce vă place. Uite, de exemplu, ZKSync, care crește astăzi, sau PEN, care crește, sau BNB, care crește astăzi. Bun, hai să facem un top 200 și apoi ne întoarcem la 7 zile pe top 100. Top 200 am Chems, care urcă ChemSpet. Încep meme coinurile să pompeze din nou, unele dintre ele. Useless aici pompează, asta mai mereu. Axelarul 30 de cenți de o viață. Am ceva, ZK la fel, am 0,58, dar asta în continuare mi se pare sexy, într-o zonă cât de cât decent aici. Beraceni, interesant, dar nu l-am analizat prea mult în ultima perioadă. Jito pe verde, dar nimic super wow. BIM-ul care s-a ținut bine, am avut corecție, BIM-ul era pe verde. Din nou, atenție, arată cât de cât ready, trebuie să spargă un cent și apoi nu mai are nimic, probabil să duce rapid în sus. Aici, Virtuals, cred că nu avem nimic super relevant. Falcon Finance, nu știu, pică astăzi, vedem. Top 100, vrem să vedem 7 zile. Pe 7 zile ce ne arată? BNB-ul 29%, ia uite, Bitcoin 5, BNB 29, mai o gură de apă. Aici, bun, Filecoin bine 6%, cu toate că e vai mama lui în cădere. Cake-ul aici, v-am zis Cake-ul care arăta bine. L-am analizat în live-urile precedente de mult, de o lună. XMR-ul, Pengu în continuare pe verde, ceea ce este bine, dar uite, XMR-ul ceva pe privacy aici mișcă. Momentan mi-amintește din nou de 2017, mai ales pe zona de privacy pe urcările astea. Fetch-ul, dezamăgire în continuare, am media de 50 de cenți, sperăm să-și revină, eu cred că își va reveni la un moment dat. Slab, 1,51 față de restul. Astero aici stă bine în continuare, hai cu un dump pe el. Dacă lasă CZ să pice măcar să mai pot să iau și eu ceva. Tau 8,24. Bun. Cam asta aici. 30 de zile nu știu dacă e atât de relevant. BNB-ul pe 30 de zile stă bine 50%. ETHF-ul stă destul de bine. Și Cake. Tot astea. Pump-ul aici decent și uite la Aster 2000%. Hai să mergem și pe acțiuni și să vedem de ce piața bursieră a crescut luni când trebuia să scadă. Nu? Când eram pe live duminică arătau bearish. Ulterior au scăzut, dar un pic mai târziu de când era preconizat. Hai să ne uităm aici. S&P-ul 6752, le-am analizat pe astea. Hai să ne uităm individual. Totul într-un singur loc. Așa se va numi aici. Tot într-un singur loc. Vor fi tot cu timpul o să fie și alte chestii. Nu numai investiții aici. Bun. Nvidia 1,86 pentru Nvidia, stă binișor astăzi. Apple-ul pe verde 1,058, Amazonul 2,17, Tesla 1,32 pe urcare, Meta 0,7, bine, Netflix-ul pare că nu mai cancelează ăștia acum, 1,7,
S-a oprit și Elon din tweet-uri. IBM-ul corectează azi un 2%. Berkshire-ul lui Buffett în lateral, băncile în lateral vin earnings-urile săptămâna viitoare, dacă nu mă înșel. Ar trebui să fie, ne uităm imediat aici să vedem. Energia slăbuț, Trump nu mai mișcă atât de mult, momentan nimic, s-a calmat un pic și partea cu Venezuela, a mai atacat niște nave care treceau pe acolo prin port, dar nimic relevant. La Hamas i-a zis că îi atacă, nu îi atacă, să înțelege, nu să înțelege, le-a dat ultimatumul duminica trecut, nu știm dacă s-a oprit, nu. E harababură. Rușii în continuare se ceartă cu ucrainenii și îi atacă. Și Trump a zis că le dă rachete, deci momentan nu avem nicio explozie din punctul ăsta de vedere la macro și sperăm să rămână așa. Pare că atunci când guvernul e închis e binișor momentan, vedem când se deschide. Guvernul SUA poate o ia și din nou. AMD-ul, uite, AMD-ul 9,61%. Ce s-a întâmplat? Mergem pe cripto aici, mergem pe Twitter. Rapid, dați și voi follow la cripto aici pe Twitter. Să vedem ce s-a întâmplat. De ce crește AMD-ul atâta zile la rând? Na. Dați follow la cripto aici și hai să ne uităm să vedem. O să reluăm și ce s-a întâmplat aici cu aurul, că scrie istorie și astea. Bun. Unde era? Uite, asta mi se pare interesantă cu S&P-ul, care lansează un nou indice care a trecut așa pe sub radar, care unește lumea tradițională cu cea de cripto. Bine așa, care este bun. Bun. Unde era aia cu AMD-ul? Asta e cu Oracle de ieri. Deci hai să o luăm pe asta prima dată. Oracle se lovește de un obstacol, pare să o pe aici și piețele corectează. De ce au corectat piețele ieri? Da? Hai să o luăm prima dată de ce au corectat piețele ieri. Deci Oracle aici, potrivit The Information, gigantul tech a pierdut aproape 100 de milioane de dolari în ultimul trimestru din chiriile pentru chipurile Blackwell folosite în infrastructura AI Cloud. Deși Oracle a investit masiv în serverele GPU pentru a ține pasul cu valul de inteligență artificială, se pare că cererea nu a acoperit costurile ridicate din primele luni de la lansare. Compania deține deja precomenzi uriașe pentru 10.000 de unități Nvidia Blackwell și mizează pe faptul că cererea pentru AI as a service va reveni în forță. Deci de asta, la știrea asta, piața a reacționat destul de agresiv, în jos. Acum, știrea cealaltă, tot de Nvidia ține, care a luat un stake, adică a luat 10% din această acțiune, din AMD. Și de-aia AMD-ul, care dacă ne uităm un pic pe grafic aici, AMD a făcut asta. A făcut gap-ul ăsta aici. Ia uite. Corecția NEMA. Păi da, corecția NEMA de aici, în zona asta, ok, în regiunea asta, pentru că a venit o manipulare aici, ok? Acum lucrurile pompează din perspectivă că se întâmplă ceva pe AI și ăștia, Nvidia, fac investiții sau OpenAI face investiție. Ăștia fac investiții în aceste companii, da, deja existente. Și așa pompează în momentul de față. Asta e dinamica din piața bursieră în momentul ăsta, ok? Bun, deci ăsta all-time high, a atins 227 aici și nu știu dacă se va opri, rămâne de văzut. Dacă ați avut AMD de aici, unde vindeți? Hai să ne uităm un pic, unde e pe vânzare? Aici, AMD-ul. Ar fi între 268 până în 322, mai are. Odată ce sparge zona de all-time high cu week-ul ăsta de aici, dar uite ce gap a lăsat pe daily. Dacă ne uităm, ce a lăsat gap 203 până în 275. Îl va închide, da, la fel ca la Bitcoin mai târziu. Prima dată va face all-time high și vedem după ce se întâmplă din regiunile astea de aici. Deci de asta piața bursieră a urcat luni când trebuia să corecteze și a corectat ieri, un pic mai târziu, da? Cum credeam, la fel și la Bitcoin. Dacă țineți minte, ziceam că o să corecteze spre 120.000, a corectat 120.000, imediat ne uităm și pe Bitcoin. Aici a făcut bounce și văceam că ce mai probabil va face bounce. Dacă ne uităm pe Bitcoin, putem să vedem la cât s-a oprit. Ia, să ne uităm un pic. S-a oprit la 120.007. Targetul poate era la 120.000 în cap, regiunea asta de aici, mai aveam zona de 117. Întrebarea e, mai corectează acolo? Nu exclus momentan, o să ne uităm imediat pentru o corecție în zona asta ca să se formeze din nou un bottom aici și apoi să ducă în 133.000 pentru BTC. Iar ETH în continuare slab. Acum a atins 9 sau 21 EMA, da, a atins aproape 9, aproape a atins ieri 9 aici. Trendul este up. Atâta timp cât ține 118.000, nu poți fi bearish aici. Targetul rămâne. Atâta timp cât fie faci lateral, atâta timp cât ține 118.000,
Mergem cu trendul. Trendul e în sus și probabil va merge în sus atâta timp cât piețele internaționale vor rămâne ok, nu se va deschide guvernul și alte probleme, ok? Vom merge în regiunea asta de aici pentru Bitcoin. Simplist. Imediat analizăm ce se întâmplă și pentru mâine aici, dar n-am terminat, adică pentru mâine pe termen mai scurt, că pe termen median am zis 15 octombrie, 15 noiembrie, all time high și posibil 132.000 pentru Bitcoin. Dar ne uităm în continuare aici, că mai avem niște chestii de văzut, deci la calendarul economic nu prea e nimic aici de văzut. L-aveți și pe ăsta aici, calendar economic, uite, vezi? Bam, și ne uităm. Avem FOMC minutes, dar nu știu dacă s-a întâmplat ceva pe minutes. Ia să mă uit. Nu știu dacă. Nici n-are ce, adică. Nici nu are ce. Cineva mi-a dat un super chat pe e-gold sau mi-a trimis niște e-gold. Wow. Mai trăiește X-Portal. Nici nu știu dacă pot să-l mai văd. Ia. N-am mai intrat de mult, sincer. Ia să vedem. Mai avem niște apă până când se încarcă aplicația. Ce s-a întâmplat? S-a refresh și merge. S-a întrerupt ceva? S-a întrerupt posibil de la YouTube sau interferențe, domnule. Interferențe. Momentan nu știu, pare conexiunea este excelentă, deci nu cred că e de la mine. Nu pare că e de la mine. Pare că sunt alte interferențe aici pe live-ul ăsta. Interferențe rusești? Bun. Se întrerupe sunetul. Nu știu, nu e de la mine, cred. Nu cred că e de la mine, că pare că toate lucrurile merg bine la mine. Adică mă uit aici, totul merge bine. Nu văd că e de la mine. Se întrerupe și acum se întrerupe sunetul? Nu pare. Să știți că dacă e de la voi sau interferențe. Atacă cineva YouTube-ul sau stream-ul, habar n-am. Dar nu e. Nu e de la mine. Că mă uit aici la puterea stream, nu e nici nimic. Absolut nimic. Ia, să mă uit la sunet. Nu e, totul e la 100%. Totul este 100%. Dați refresh. Apăsați refresh. Da, nu e de la mine. Nu este de la mine aici. Bun. A găsesc pe chat, lăsați și un comentariu pe chat, că ne uităm imediat. Avem aici secțiunea de top fine. Bun, atacuri rusești cu drone. Da, nu e. E de la YouTube, mai îl atacă ăștia câteodată. Mai atacă YouTube-ul câteodată. Informația prea bună, nu trebuie să ajungă la... Nu trebuie să ajungă la voi. Dacă mai începem și mai vorbim despre politica românească, ne închide de tot. Ne închide de tot. Aveți voi internet, s-a întrerupt o secundă și a revenit totul ok. Da, nu știu, de la mine pare că nu e. Bun. Unde am rămas? Da, eram aici. Eram aici ca bătrânii ăia. Unde am rămas? Da, la minutes, mă uitam la minute. Da, nu, mă uitam la super chat, dar nu se încarcă, deci nu pot să-l văd. Apăsați like și merge în 5K. Deci nu pot să-l văd, nu știu, s-a întâmplat ceva aici pe... Mi-am zice că ia. Salut Daniel, portofoliul meu este format din 39% ETH, 27% BTC. Păi ești bine, 12% AVE, 11% SUI, SOL 4, uite aici un exemplu bun. FED 3,8, TIA 1,6, USDC 5. Am un target 3x de aici, dar nu cred că îl pot atinge dacă nu schimb procent de BTC, doar pe Chainlink, având în vedere că nu mai e safe. Sunt pe plus 120% per total, te urmăresc în 2021, mersi și much love. Dacă vrei să-ți crești profitabilitatea, trebuie să faci anumite mutări, da? Să-ți mai crești riscul. Dar poți? Asta e întrebarea. Te ține să crești riscul. Link poate să fie o opțiune sau alte lucruri care n-au performat și stau bine momentan. Nu știu. Arbitrum, da? Link ar fi primul ca nivel de volatilitate mai scăzut. Arbitrum ar fi al doilea sau ZK ar fi al treilea ca probabilitate. Mai putea, nu știu. Nu e sfat financiar, dar asta își face. Deci, vezi, am primit un super chat pe e-gold. E ceva. Hai să vedem aici. Euro higher as caretake French PM says they could have new prime minister în 48 de ore. Deci și-a dat din nou demisia prim-ministru francez și vor mai avea altul, cred că e al 6-lea lui Macron. Bun. IRS to furlough nearly 50% of its staff as part of a government shutdown. Da, ăștia afară 50% că s-a închis guvernul, ok. FOMC, equity prices continued to rise over the entire period and stood very close to record highs. Ok.
bla bla bla, FOMC signal dovish policy, tilt, ok, deci e de bine. FOMC ne arată că va fi dovish în continuare, cum vă ziceam oricum, nimic relevant. Fed most said likely appropriate to ease policy more this year. Deci majoritatea au zis că este bine să mai reducă din politica din dobânzile de referință anul ăsta. Deci e bine, e bine, nimic altceva. Bun. World largest crypto prediction platform Polymarket now allows users to directly deposit Bitcoin. Oi, e de bine atunci, zic. E de bine. Bun, Ethereum 4500 plus, da, a mai fost. Imediat ne uităm și plângem aici împreună că a mai fost și iarăși a rejectat. Iar a rejectat, dacă vă vine să credeți așa ceva. Deci da, nimic. Deci nimic. Deci la FOMC-ul pe care le nimic aici, dar aveți voi calendarul economic dacă îl vreți. Săptămâna viitoare, desigur, avem niște date interesante, cum ar fi core inflation, pe care probabil nu le vom vedea, de inflație și, nu știu, PPI pe 16, nu știu, dacă nici pe asta nu cred. Acum mai avem și calendarul de raportări, aici, nu știu, posibil să mai fie ceva, de exemplu, bug-uri, aici trebuie să fie dolari, mai am câteva care trebuie cumva un pic rezolvate. Săptămâna viitoare, pe 13, de pe 13 de luni, încep raportările financiare pentru bănci, de la Goldman Sachs aici, care așteaptă un EPS de 10,58 și un revenue de 13,79 miliarde, de la JP Morgan Chase, la BlackRock, care nu e o bancă, e un fond, Citigroup aici, o bancă foarte mare, Wells Fargo aici va raporta pe 14, pe 21 și tot așa. Deci încep raportările financiare. Pe urmă, desigur, o să aveți spre final de lună Tesla, Microsoft, Apple și toate astea. Okay? În afară de Nvidia, nu cred că e acum. Deci le puteți găsi și pe astea aici, tot într-un singur loc. Aveți și date cheie, așa, ca să vă uitați în prima fază. Poate, nu știu, nu vreți să vă uitați să treceți până astea toate, le vedeți aici, așa. Ce e mai important, astea aduc volatilitate, trebuie să fiți atenți pe ele, că de asta le avem aici. Vă puteți face portofoliu de criptomonezi din top 1000, doar top 1000 momentan. Dacă mai aveți ceva cereri, nu știu, scrieți un e-mail, habar n-am. Dați pe chat, dacă mai vedeți îmbunătățiri, puteți să le lăsați, putem să le facem. Dar le puteți adăuga aici, vă arată tranzacția, prețul mediu, cantitatea, totalul, procentajul, bam, le puteți vedea aici. Clar că la un moment dat o să fie adăugat și portofoliul meu într-o secțiune. Aveți și portofolii de la investitorii mari și alte chestii aici, le puteți vedea, o să fie și astea updatate, astea sunt din martie, ulterior au mai updatat aici și Bării și ceilalți. În secțiunea asta aveți și portofoliu faceți și de stocks. Și pe stocks, aici aveți doar S&P 500, din păcate momentan, dar lucrăm să facem și mai multe acțiuni aici available, după cum vedeți, Palantir, Tesla, le puteți pune și le puteți vedea așa. O să facem și un feed în care vă puteți da share la portofoliu anonim, ok, pe feed, ca lumea să vadă ce dețineți, multe lucruri și AI. O să fie băgat și AI, până atunci vă puteți vorbi cu Gigel în Discord, acolo, dacă îi dați tag, da, momentan e doar pentru cei din Patreon available. E doar pe rolul din Patreon. Deci dacă sunteți în Patreon și vreți să vorbiți cu Gigel, puteți face asta pe chat și vă zice, nu știu, ce îl întrebați voi. Bun. Și la învaț aveți secțiunea asta importantă unde vă aflați riscul de aici. Dacă apăsați pe ea, uite, învață, chestionar extins. Aici vor fi mai multe cu timpul. Lucrez la anumite chestii. Le găsiți aici, da? Și aici o să vă dea riscul pe care ulterior îl vedeți aici, în portofoliu. În momentul când vreți să vă faceți portofoliu, uite, vă zice, bam, BTC, riscul tău median moderat, BTC 35, ETH 30, altcoinul solide, ia uite, aici nu le luați ca atare, că nu neapărat matic, așa e, o să schimb aici și stablecoin 15%, na, strategie, DCA, rebalansare, diversificare, aici refaci chestionarul, nu? Că nu poate să fie pentru oricine și răspunzi la întrebările alea și îți dă o idee destul de apropiată de adevăr. Mulți mi-au zis că da, chiar pe acolo e la nivel de risc, deci dă seama că cei care intră în piețele financiare în ciclul viitor vor fi mult mai pregătiți, mai ales dacă intră pe danilință.ro, o să fie și mai pregătiți, având în vedere ce urmează. Bun. Mai departe, Ștefan Crypto Ace ne broiază din Atena. Da, e acolo la piramidele ateniene. Bun. Bun, hai să ne mai uităm aici dacă mai sunt ceva știri înainte să mergem la analiză. 2 ore și 5 minute. Ne-am încălzit, nimic relevant momentan. E sau e ceva relevant?
Ia să ne uităm aici. Bun, deci blocajul guvernamental din SUA se prelungește, estimările indică acum 24 de zile. Dacă se confirmă, ar depăși durata shutdown-ului din 1995 din timpul președintelui Clinton, devenind al doilea cel mai lung blocaj guvernamental din istoria Statelor Unite, deci 24 de zile. Și când a început? Pe 2, 3, ceva? Cred că până la FOMC va fi. Ia să vezi. Se deschide fix când trebuie să vină Jerome Powell. Bun. Bun. Nu merge. Ce nu merge? Ce nu merge, mă? Efectele se acumulează. Angajații federali fără salarii, date economice suspendate și presiune tot mai mare asupra piețelor. Cu fiecare zi care trece, costul economic și politic al impasului crește. Da. Bun. În timp ce Jane Street a declanșat o vânzare masivă, se presupune aici, trimițând prețul Ether în picaj pe tot parcursul zilei de ieri, BlackRock a profitat la maxim cumpărând TTH în valoare de 437 milioane de dolari. Cel mai mare volum din ultimele 2 luni aici și se poate vedea. Da? Cât a cumpărat BlackRock, puteți intra, o să adăugăm și asta în dashboard, dar puteți intra momentan aici. Puteți intra momentan pe CoinGlass și puteți să vedeți ce manie, nebunie, vrăjitorie vedem astăzi, dacă cumva. Ia uite ce se întâmplă aici. Oi. Din data de 29 până pe 7, au băgat băieții în buzunar la ETH, dar n-au mai putut. În timp ce retail-ul plânge în public că nu sparge 5.000. Nu pare că lui BlackRock nu-i, adică îi place că nu sparge 5.000. Mai poți să acum, uite, a luat 93.000 de ETH ieri. Dacă ne uităm aici, valoarea de USD, 437 de milioane. 437 de milioane aici. A luat doar BlackRock. A mai luat și Grayscale 5. A mai luat și ăștia, 21 shares 3. Dar BlackRock bagă, tată. Bagă ca lumea. A mai luat 92, 200 de milioane pe 3. Bagă. În timp ce retail-ul plânge că nu crește păcăneaua de ETH, ăștia bagă. Bagă. Dacă ar fi după ei, ar întoarce la 2500 ca să mai vândă niște retail și pe urmă să o ducă la 10.000. Dar nu știu dacă poate să o manipuleze chiar atât. Ok. Bun. Mai avem ceva înainte să mergem la grafice? Sau vreți să vorbim despre politica românească? Vreți sau nu? Lăsați cu da sau nu pe chat, că mă uit imediat. Aurul scrie istorie, a depășit pentru prima dată pragul de 4.000, da, pentru un CI este un moment fără precedent. Metalul prețios considerat de secole refugiu suprem a atins un nou maxim istoric în această dimineață. Creșterea are loc într-un context de tensiune economice, inflație persistentă și slăbiciunea dolarului. Asta pot să o cred, dar celelalte mai puțin. Ne uităm și la DXY imediat, în timp ce investitorii se reorientează către active tangibile. Bun, îi mulțumim Melisei că ne dă aceste super chaturi, plus intrați și dați subscribe Melisei pentru că pune videouri în fiecare zi foarte bune. Foarte bune, că mie îmi plac. Mie îmi plac. Aici, dați subscribe pe YouTube sau pe TikTok. Depinde unde. Uite și azi a postat, iată. Trump forțează o înțelegere. Bam. Deci puteți să dați subscribe aici, Senia Melisa, căutați fix așa. Senia Melisa, bam, îi dați subscribe și postează zilnic aproape. Zilnic, pare că se ține. Pare că se ține. Deci, da, puteți vedea aici, 3 minute de obicei face videourile astea, foarte mișto. Bun, mergem mai departe, mai avem ceva de văzut aici, deci ziceam de dolar, îl analizăm imediat pe dolar, dar am dat prea mult înapoi, bun. Oracle, am vorbit despre Oracle, asta mai era așa, S&P lansează un nou indice care unește lumea tradițională cu cea cripto. Indicele include 15 criptomonede majore, probabil primele 15 din câte am înțeles eu, și 35 de acțiuni legate de sectorul de blockchain și cripto, marcând o nouă etapă în integrarea activelor digitale în sistemul financiar clasic. Scopul, oferirea unui reper oficial pentru performanța combinată a pieței cripto și a companiilor expuse la tehnologia digitală, de la exchange-uri și firme de mining până la giganții fintech. Mișcarea S&P arată că instituțiile mari se pregătesc pentru o nouă era a investițiilor hibride. Exact. Unde criptomonedele, noi să zici că nu făceam din 2020 asta. Și acțiunile blockchain devin parte din ecosistemul financiar. Da, totul va fi tokenizat. Absolut tot. Eu văd toate videourile Melisa, ce Cristina. Cristina, big fan pentru Melisa. Melisa care este pe chat. Melisa, ai o fan aici. Înrăită, Cristina. Fără politică azi, vreți sau nu? Dați acum pe chat, uite, mă uit. Să bubuie chat-ul, vrem să-l facem să bubuie. Dați să bubuie chat-ul, dacă vreți, să bubuie și în același timp apăsați și subscribe. Uite, avem și un membru aici de 40 de luni. Avem și super chat-urile, le facem imediat, nu plecați, da?
Deci lăsați acum, da sau nu? Vorbim și de politică sau nu? Fără politică rău, zice Zen Motors. Ia uzi. Da, da, nu, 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 da. Hai cu politica, fără politică. Da, da. Bun. Da, da, fără politică, fără. Nu, da, vrem. Politică, fără, da, da. Da, da, fără politică, cu politică, da, da, parcă-s mai mulți de da. Pare că-s mai mulți de da. Uite, cineva ce fără, nu, da, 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 e cam împărțit. E cam împărțit. Am mai făcut odată, era vreo, nu știu, 55% da, 45% nu. Facem un pull? Hai să facem un pull. Hai. Mai avem deja unul aici. Deci continuă corecția, 55% da. Din 2000 de voturi, nu 45%. Hai să-l oprim pe ăsta. Facem repede un pull, dar să dureze puțin, nu știu, 5 minute. Deci dacă sunteți pe chat acum, trebuie să loviți. Altfel nu merge treaba. Dăm membership only live stream? Mamă, deci pot să fac acum să vă dispară live stream-ul. Ia vedeți mă ce a băgat YouTube aici. Dacă apăs butonul ăsta, se închide și rămân doar membrii. Ok, bun. Vorbim despre politică. Ia. Da. Nu. Deci fiți pe fază. Fiți pe fază. Ce mă gândeam să fac live-ul și pe TikTok. De săptămâna viitoare. Sau nu știu, de o luna viitoare sau ceva. Dacă tot le fac. Bun. Hai să vedem. Hai să vedem. 61, 59% da. Un minut pe ceas, fii atent. Este 52, bine, la 53 și ceva îl oprim. Deci un minut pe ceas. Dacă vreți să nu vorbim, apăsați, nu. Da sau nu? Da sau nu? Da sau nu? Hai cu voturile. Hai cu voturile. Hai cu voturile. Hai cu voturile. 259. Pare că nu votează prea multă lume. Pare că nu multă lume vrea să voteze. Ce facem? Asta zic. Fără live-uri pe TikTok. Exact. O să fac și pe TikTok, gen, în același timp. Nu știu, m-am exprimat greșit. Mr. Star, welcome to the moon, sir. În același timp, adică nu separat. În același timp. Multi-stream. Păi nici măcar nu citesc comentariile de pe TikTok, doar îl las așa să văd. Bun. Ai ajuns târziu, nu ai ajuns la fix, uite, a minute ago. Deci lumea vrea. Ce pot să fac? 355 de voturi, ce pot să fac? Ce pot să fac dacă lumea vrea? Da, dar nu, analiză pe graficul USD euro. USD euro probabil, nu? Cum crezi că va evolua graficul ăsta după topul de ciclu USDT euro? Interesant, ok, dacă există ne uităm. Deci pare că lumea vrea. Ce să fac? Dacă lumea vrea, trebuie să vorbim. Nu vă țin mult, discutăm doar despre ce am scris aici. Mergem înapoi. Deci mergem înapoi, dar data asta la mine, la Real Daniel Niță. La Real Daniel Niță, da, și voi aici poate facem 82.000 în viața asta. Apăsați butonul ăsta. De aici poate facem și pe YouTube 60.000 la un moment dat. În viața asta. Bun, unde eram? Deci aici, asta e video, uite. Asta e video pe care nu-l puteți să-l vedeți momentan. Dacă vreți și există interes, putem intra pe el să vedeți, uite ce prețuri erau. Aici BNB-ul era la 306 și Swing B era la $1. De Swing B era la $1. Breaking news. Așa, Gold era la $145. Sand era la 30 de cenți, am luat în zona aia, s-a dus pe urmă ulterior, s-a dus la, cât a fost mă, $10 sau ceva, cel mai bun trade din 2021. S-a dus puternic și restul nu știu, ETH 1954, acum e 4000, nu? Să zici că a făcut prea mare lucru de atunci. Bun, hai să mergem mai departe. Așa, ne apropiem de 5000, deci faceți cont, BNB-ul trece, uite asta, deci Traian Băsescu zice, nu neapărat așa, dar nu e chiar citat, puteți să vedeți video ăsta cu el de aici, o țărișoară care Moldova a rezistat, nu știu, au pus un titlu de ăsta, probabil ei l-au chemat pe Băsescu ca Băsescu să zică că s-au anulat alegerile din cauza rușilor, că asta credeau ei că o să zică Traian Băsescu și că de fapt n-au fost de vină română, ci ruși, dar Băsescu n-a zis asta. În stilul tipic
al lui Băsescu. Poți să zici ce vrei de el, dar bă, omul e pe ale lui. Când vrea să zică ceva, mă zice pe ale lui, știi, acolo. Acum că a fost securist, asta așa au zis ăștia, nu știu. Că îl cheamă Petrov, auzi. Na, bun. Deci asta așa, alegerile au fost anulate fără argumente. Aoleo, ăia de la Digi deja mureau acolo. Deci erau zi, băi, să-l tăiem pe ăsta sau ceva, habar n-am. Georgescu nu a fost din Rusia, ci din România. Aoleo, am mai zis-o una. Incredibil. Nimeni nu mă poate convinge că a fost Rusia. Rusia doar a văzut prostia polițienilor și a intrat în horă după. Georgescu este un șarlatan. Pentru că a zis că l-a avut, nu am mai vorbit despre astea, dar fix asta vă ziceam, băi, nu mi se pare că Rusia a fost principalul pion, da, al anulării alegerilor, vă ziceam atunci, cei care au fost pe live-ul ăla, înțeleg, știu, pot să vă confirme pe chat, ci totul a plecat de la Marcel, de la Marcelinho, de aici din România, de la Marcelinho și o manevră a lui Marcelinho care n-a ieșit. Asta a fost problema. Că Georgescu a fost parte din povestea lui Marcelinho inițial sau nu și apoi a deturnat campania lui Marcelinho sau a PNL-ului, asta rămâne de văzut. Probabil că Georgescu, ultima teorie pe care am avut-o, că Georgescu este de fapt un, nu știu, agent sau face parte din securitatea veche și vă ziceam că se bat cap în cap câteva sisteme acolo în securitatea românească. Pare că asta a zis și domnul Băsescu cât de cât, că este aici crescut, a fost la ONU, așa zis Băsescu, trimis de România la ONU, trimis nu știu unde. A fost în Statele Unite în 1980, pe vremea comuniștilor. Cum ajungeai acolo? Știi ce zic? Și dacă Băsescu nu știe, care, na, ăștia să cunosc între ei, știi ce zic? Cine să știe, adică cine să știe. Deci asta ziceam. Aici l-au chemat pe Băsescu să zică că e rușii și Băsescu n-a zis că e rușii, ce a zis ce vă ziceam eu, încă de atunci. Cu aceleași informații, că n-am niciun fel de, adică insider information sau ceva, pur și simplu, creierul. Așa, da. Bun, și lumea mă înjura. Bun, deci, Georgescu este un șarlatan. Acum, nu știm care e mai șarlatan și care e mai neșarlatan. În final, în politică, șarlatanismul este mare oricum. Mi se confirmă și ultima teorie despre Georgescu, ce a zis Băsescu mai devreme, mare parte v-am zis eu imediat după alegeri. Da, Georgescu cel mai probabil este parte din sistemul românesc vechi de informații, here you go. Acum am avut dreptate aproape total în legătură cu alegerile din România și cum au început. Dacă țineți minte timeline-ul pe care vi l-am explicat, cine a fost de vină de fapt, și rușii, ca să vorbim și despre ruși, da, s-au implicat în alegerile din România, similar cum s-au implicat în alegerile din Statele Unite, similar cum s-au implicat în alegerile din orice altă țară, inclusiv din Moldova, inclusiv din Franța, inclusiv din orice țară, în aceeași modalitate de dezinformare, de a susține orice era împotrivă. Rușii au susținut pe Trump. Țineți minte că pe Trump au încercat să lege de ruși, de nu știu ce. În final n-au găsit după vreo 3-4 ani de zile. Dacă Trump candida în România, nu câștiga alegerile niciodată, că nu lăsa CCR-ul să candideze, că îl făceau pro-rus, ok, pe Trump. Acum o fi pro-rus Trump, habar n-am. Dar rușii, exact ce vă ziceam eu, au văzut manevra, au zis, se întâmplă ceva în România, ăștia nu se mai înțeleg între ei. Cumva au văzut povestea și ce s-a întâmplat, au aflat după, ok, și au zis, da, tată, îl susținem pe ăsta. Și am aici ceva Băsescu interesant și v-am zis și eu, dacă rușii ar susține pe cineva, n-ar face-o public. Nu ar face-o public, ok? N-ar face asta și zis, că a și râs Băsescu, a zis, bă, crezi că ei sunt niște inepți la creier să-și lase urme? Tu crezi că rușii își lasă urme când vor, nu știu, să manipuleze într-un fel? Crezi că își lasă urme așa de vizibile? Clar că a fost o manipulare din partea Rusiei. Dar cum a fost și în trecut, și în alte țări, dar și în trecut în România, adică nu e să zici că nu. Acum, trebuiau anuate alegerile? Răspunsul este nu. Turul 2 trebuia să se întâmple între Georgescu și doamna Lasconi. Exact, între Georgescu și Lasconi. Și vedem cine câștiga. Mulți ziceau că Georgescu, da? N-a câștigat. Mulți îl desemnează președintele României. N-a câștigat turul 2. N-a câștigat. Era Lasconi acolo care putea să facă o surpriză. Ambii erau nefericiți pentru sistem. De-aia s-au și anulat în final alegeri. Deci, da. Bun, gata. Am trecut și de asta. Vreți să mai vorbim și despre Nicușor sau? Nu avem leadership. Atât. Nicușor a venit, nici nu știa la ce să bagă, de fapt, cel mai probabil, din păcate. Bun. Georgescu e dus cu calul. Da, face industria calului. Bun. Dar nici tu faci parte din sistem. Nu fac parte din sistem.
Bun. Mai departe. Năstase. Ce a făcut Năstase? Mai vreți sau trecem direct la analiză tehnică că este ora 9 în Olanda și 10 în România? Sau mai facem un puls? Sau trecem în sfârșit la ea? US IRS 2, ok, am mai văzut-o pe asta, 40% dau afară. Goldman Bankers exit after a post against Trump, ok. BlackRock seeking cash from Jeffries Fund, ok, am înțeles, nimic. Am înțeles, deci nimic. Bun, mai aveți comentarii sau acum pare clar? Uitându-vă pare clar sau mai există dubii? Acum nu știu dacă așa e sau nu e așa. E o teorie, am mai zis. Nu știu, nu știe nimeni 100% ce se întâmplă. Poate să fie Georgescu omul ruș, poate să fie în final, nu știu. Dar ce se întâmplă acum în România e, Doamne ferește, din toate părțile în care te uiți, și din opoziție și din cei care sunt la putere. De exemplu, Nicușor Dan. Păi, Nicușor Dan, nu știu, n-a avut consilieri până acum. Deci n-a avut omul consilieri. Îți dai seama, tu ca președinte n-ai consilieri. Că nu ești ancorat în ce se întâmplă stânga, în dreapta, politica externă. Băi, ia-ți consilieri. Pe cine a luat consilier? Pe Ludovic. A luat consilier pe Ludovic Orban. Ok, bun. Asta una. A doua. Omul s-a dus cu... cred că au râs ăia. Deci cred că au râs... Dar nu mai putea, s-a dus cu dosarul. Eu înțeleg de ce a făcut-o. A făcut-o că vrea să spele povestea României. El a venit, a găsit acolo, a zis, băi, România până aceste anulări de alegeri trebuie să o dregem, că ăștia nu ne mai iau în serios. E singura țară, cred, din Uniunea Europeană care în ultimii ani a făcut așa ceva, la nivelul ăsta. De anulat de alegeri, cred că a mai fost în Austria un caz, poate, dacă țin eu bine minte, dar în rest nimeni. Și e singura țară, asta cred că e clar, în care președintele s-a dus cu un dosar în care, că era un rechizitoriu, dar nici măcar atât. Rechizitoriu poate să-l facă oricine, ca să înțelegeți. Rechizitoriu despre niște povești sau niște lucruri. Nici măcar n-a fost o decizie judecătorească, adică în spate să zică, da mă, așa au fost ruși. Iohannis a zis, a fost un actor statal. Ăsta s-a dus mai departe și a zis, bă, ei au fost, uite, dosarelul au fost ruși. Fără niciun fel de nimic. Ca să lege de poveste și pe Georgescu, știi, ca să-l face la pârnai. O fi vinovat, nu o fi vinovat Georgescu, habar n-am. Trebuie să decidă, știi? În România nu mai există prezumția de nevinovăție. Dacă zice televiziunea așa e, sau acum președintele României zice asta, imaginați-vă așa ceva. Imaginați-vă în ce bananieră trăim. Sau se trăiește în România. La ce nivel? Și că Nicușor s-a dus și le-a dat dosarul ăia să-l citească în avion. Pe avion. De ce? Băi, dacă uitați dosarul, dacă vreți să citiți și dumneavoastră, aici luați-l pe avion și păi e prima țară din istoria Uniunii Europene care a făcut așa ceva. Prima țară. Ce să citească ăia exact? Adică ce să citească exact? Am văzut. N-au fost argumente. Că vor să le găsească acum, vom vedea. Deci, e incredibil. Eu înțeleg că cineva probabil a sfătuit pe Nicușor Dan să facă asta. Dar nu iese bine. Nu iese bine la imagine. Înțeleg de ce, ca să spele imaginea României, înțeleg. Dar trebuie să o gândești în ansamblu. Ok, te zice Macron sau habar n-am. Dar restul? Te mai ia cineva în serios ca țară? Nu cred că te mai ia cineva în serios ca țară. Bun. S-a votat să vorbească despre politică puțin, dacă nu vă convine, da, s-a votat. Deci, s-a votat, am vorbit și despre politică, am vorbit și despre unde ne aflăm. Deci asta este puterea în momentul de față, aceeași în mare parte, cu Nicușor Dan, care poate nu e același, dar îl are în spate pe aceea și ascultă momentan. Vedem cât timp mai ascultă. Ideea e că probabil o să fie suspendat. Dar tu dacă ai fi opoziție acum, hai să o luăm așa. Eu de ce cred că nu va fi suspendat anul ăsta. Poate nici anul viitor, vom vedea. Dar va fi suspendat. Dar tu dacă ai fi opoziție acum, l-ai suspenda? Că ce face Aur acum e marketing, cum au făcut-o și toate lucrurile pe care le-au făcut acum în Parlament. E marketing. Ei de fapt nu vor la putere. V-am mai explicat. De-aia au și pierdut alegerile. Da, și Simion a pierdut alegerile. Nu vor la putere oamenii. Ce să facă la putere? Că n-au niciun plan. Oricum au văzut ce dezastru e. Tu dacă ai vedea dezastru, ai venit la putere acum? Să zici, mă vin la putere. Da, Doamne, bine că a venit Nicușor. Exact. Bine că a venit. De asta zic. Fotbalul cu politica e în același nivel în momentul de față. Nu vrea să vină de fapt nimeni.
Nu vrea nimeni să vină, că lucrurile sunt atât de rele încât nu vrea să-și asume nimeni să vină la putere în momentul de față. Și vor să suspende. Hai mă, tu văzând că ăla așa hate în fiecare zi și tu câștigi în fiecare zi popularitate, vrei tu să vii în locul lui să faci ceva? Bă, râd de nu mai pot. Deci râd de nu mai pot. Îți dai seama că nu vor să-l suspende de fapt, dar dacă voiau să-l suspende, nu o făceau pe aia că nu e întreg la cap. Nu, cum vor acum, domnule, că nu poate să-și exercite. Nu o să treacă asta vreodată. Dacă vreau să-l suspende, o ziceau pe asta, ați încălcat Constituția, v-ați dus cu dosărelul la un dosărel în care erau informații secretizate, le-ați dat unora pe acolo niște hârtii. Așa, dacă vroiau, dar ăia de la AUR vezi, pe asta nu. S-au dus că nu e, păi nu vor să suspende, mă, vă zic eu. Vor să-l lasă așa, să-și o ia în fiecare zi, în fiecare săptămână și ceilalți la fel, adică îl lasă așa, îl lasă că să ia el tot hate-ul și ei pe lângă să-și spele imaginea. Ați văzut că acum PSD-ul vine cu aia, nu spune. Termină Nicușor mandatul? Nu cred. Dar nu prevăd anul ăsta sau anul viitor. Uite, vedem, nu prevăd, deoarece ăsta o să-l lase pentru că e în favoarea lor să-l lase, înțelegi ce vreau să zic? E în favoarea lor. Dacă vezi pe unul că face greșeli și e contra candidatul tău, tu îl oprești din a face greșeli? Nu îl oprești, tată. Îl lasă să ducă mai departe. Bun, nu există lider la nivel mondial. Există lider la un anumit nivel. Nu vrem să fim la nivel, nu știu, mare. Vrem să fim și noi la nivel median. Vrem să fim și noi în Polonia. Apropo, ați văzut, în Polonia a câștigat un naționalist. În Slovacia e un naționalist. În Cehia a câștigat un naționalist. Pe rupe lanțul de iubire. Și în România ce crezi că se va întâmpla? Ha? După ce avem această performanță epică, nemai văzută a lui Nicușor. Ha? Ce crezi că se va întâmpla? Ce credeți că se va întâmpla la următoarele alegeri? Bun, în afară de asta, al Germaniei care e omul blanc. Deci, da, bun. Șortăm Nicușor Dan. Nu încă. Băi, omul face și el ce poate. Nu mă înțelegeți greșit. Eu îl compătimesc, pentru că el nu este pregătit și n-a fost pregătit pentru funcția de președinte al României. N-a știut cel mai probabil în ceea ce se bagă și n-a știut cât de mult trebuie să vorbească, pentru că clar are o problemă cu vorbitul în public. Da, nu poate să exprime. El e foarte deștept. Da? Dar nu poate să exprime atât de bine cum poate să exprime niște lideri politici, dacă e să o luăm așa. Dar compătimesc pentru că nu e pregătit, dar e și vina lui în mare parte, pentru că are anumite încăpățânări ale lui, cel mai probabil, de care nu poate să scape. Dar da, situația României, asta este. Inflația la 10%, taxele în continuare le ridică fără niciun fel de plan real, pe termen lung. Deci asta e. Bun, mai departe, azi de în afară de asta, bun, salutare Daniel, ieri un preot din Bufte a tras clopotul pentru Georgescu. De bine sau de rău? Asta e întrebarea. I-a tras clopotul pentru că îi place de el sau îl vrea? Băi, deci... Băi, nu numai România, toată planeta e incredibilă. Deci dacă intri pe TikTok, toată planeta este incredibilă. Îl vezi pe Nicușor Dan în diferite ipostaze. Pe urmă îl vezi și pe Trump în diferite ipostaze, că debitează și face chestii. Pe urmă vezi naționaliști din România care se duc, fac Georgescu, adică vezi povestea cu Georgescu. Păi e incredibil, zici că e în teza lui McKenna, ăla care era savant de astea, de mushrooms, ciuperci. Și a zis că spre finalul, să zicem, omenirii, sau cel puțin pentru înainte de o evoluție a omului, lucrurile o să devină atât de hazli încât nici nu o să poți să-ți imaginezi cât de hazli or să fie. Fix pare că asta e. Te uiți în fiecare zi pe internet și te minunezi din diferite situații.
îl ai pe Trump care să face anumite chestii care nu te-ai aștepta să le facă vreodată sau chestii pe care să le zică vreodată. Îl te uiți la România, la Nicu Șordan, îl vezi că face, nu zice aia, nu poate să facă un cuvânt, se scobește pe acolo, pe urmă te uiți la polul opus în România, avem un alt președinte, deci suntem țara cu 2 președinți, te uiți la Georgescu, că vin ăia cu Georgescu președinte, de fiecare dată cu alaiul după el și mai se trage și clopă, băie, n-am. Și pe urmă te mai uiți și la Greta Thunberg care se duce pe o flotilă și se duce pro-Palestina, da? Și-a găsit altceva, era cu mediu, acum e cu pro-Palestina. Pro-Palestina și dă conferință de presă pro-Palestina. Și putem continua cu 11.000 de exemple. Piețele fac all-time high peste all-time high. Urșii nu mai pot, în fiecare zi văd numai all-time high. Păi, e și frumos, dar și periculos în același timp. Bun. Eu am zis care ar fi soluția. Să punem 2 președinți. Sau hai 3 dacă se poate. Sau să punem de fapt 3 președinți și de fapt președintul să fie ChatGPT și ăștia cumva să fie Georgescu cu Nicu Șordan și cu ăsta Ciolacu, deci să fie 3 președinți dacă se poate și fie ChatGPT-ul să le dea ordine, fie ei să le dea ordine ChatGPT-ul. Nu știu, ceva de genul ăsta. Deci da. Da, îl mai avem și pe Potra. Îl mai avem și pe Potra care, acum l-au găsit pe Potra, deci povestea cu Potra, îți dai seama, e Potra care este un mercenar, el a luptat prin diferite țări, era la comandă, s-a folosit statul român de el 20 de ani, 30 de ani, habar n-am, la rând, acum trebuie să găsească un țap și l-au găsit pe Potra, care se plimbă ca pe un vestul sălbatic aici, prin România, dar el nu e de azi de ieri, adică știe toată lumea cine este Potra de ani de zile, adică băi, de ce e incredibil. Mai mult periculos decât frumos, da, depinde cum o iei. Daniel, cum crezi că va arăta România în următorii 5 ani? Exact cum arată și acum, din păcate, dacă ceva nu se schimbă. Momentan nu avem nicio schimbare. Crezi că își va reveni vreodată, având în vedere situația, taxele? Da, își va reveni. După vreo 5-6 ani, ciclu din nou va avea planeta o recesiune, de obicei când România scârție urmează și toată planeta. Ne tragem în jos, e și glumea. Noi când tragem, tată, în jos toată planeta după noi, dar după ce vine următoarea recesiune, probabil își va reveni și România după. Pe potaia de Potra implementăm ideea de 2 state, Israel-Palestina. Da. Și mai e și Oprescu care a fost ce a fost la București, primarul Bucureștiului, încearcă ăștia să-l aresteze de 15.000 de ani. Că a furat, nu știu ce a furat, a furat, încearcă să-l aresteze, în Grecia nu poate să-l aducă statul român, înțelegi ce zic? Adică nu din unde era Radu Mazăre care a plecat prin țări străine, din Grecia, tată. Deci nu poate să-l aducă pe Oprescu din Grecia, statul român. Plus, se mai întâmplă faptul că ANAF-ul își mai dă seama că unii nu plătesc taxe gen ubăriștii, companiile din spatele ubăriștilor. Deci nu știu, ubăriștii acum încearcă să le ia banii. Apropo, dacă sunteți ubăriști, aveți grijă că se pun acolo. Plus, nu mai găsesc 700 de milioane de euro de la firma aia fantomă care a făcut evaziune fiscală în 2014. Da, deci v-am zis că o să fie rău, deci nu e nimic. A fost în legiunea străină. Da, dacă te referi la Potra, da. Deci toată lumea știe cine este Potra din servicii sau din guvern. L-au descoperit pe Potra acum. La fel cum l-au descoperit și pe Georgescu acum. Sunt absolut convins. Ne atacă Rusia. Păi ce să atace, mă, Rusia? N-ai ce a zis Putin, stați, bă, liniștiți că nu vă atacă nimeni. Rusia nu mai să atace vrea acum. Cred că vreau să destabilizeze, dar la atacuri cum era pe vremuri, mai greu să facă. Ei să chinuie cu Ucraina momentan. Ce să atace? Ce să atace? Bun, într-o lume civilizată nu se ajungea aici și ce am zis eu odată când eram la master la geopolitică și mulți se uitau cu 12 ani, i-am zis că Rusia trebuia să facă parte din Uniunea Europeană
și poate și din NATO. Dar lucrurile au fost făcute în așa fel încât n-a intrat. Acum nu e doar vina Rusiei, nu e doar vina Uniunii Europene și a NATO că n-au intrat, e și vina rușilor că n-au intrat, dar trebuia. Rusia trebuia să țină de Europa, întotdeauna a fost cu Europa, în niciun caz n-a fost ca și parte de Asia sau zona respectivă, întotdeauna a fost europeană, să zicem așa, Rusia, și ar fi trebuit să facă parte aici, la s-au jucat cărțile diferit, din diferite motive. Bun. Bun, auzi întrebare de la Rudfai. Dacă știe Daniel dacă face all-time high până duminică. Da, numai Baba Vanga știe, trebuie să ia niște poțiuni ca să poată să ajungă. Gata, destul. Destul despre politică, analiză tehnică și am plecat. Încă e târziu. Și mai sunt și alte lucruri de făcut. Bun, deci ce vrem să analizăm aici? Weekly, o închidere cea mai mare din istorie pentru Bitcoin, se poate vedea. Aici screenshot 123.533, da? Foarte frumos. Urcare la all-time high, inclusiv săptămâna asta, aproape 126.000. Momentan, la Bitcoin e simplu, atâta timp cât ține nivelul de 118. E ok. Acum, primul red flag o să fie sub 120. Deci nici sub 120 n-ar trebui neapărat să vedem Bitcoin aici. Dacă ne uităm pe time frame-urile mici, deja trebuie să închidă ca să fie bullish 123.900 sau 124.000. RSI-ul arată cât de cât bine, pare că ar vrea un pic mai sus, gen 59, poate cine știe, chiar zona superioară, și a găsit suportul din 46 destul de bine, arată binișor, la fel și stocasticul arată bine în zona superioară, nu pare că Bitcoin ar vrea aici pe time frame-urile mici o remontada. Înapoi spre regiunea de all-time high, gen 125. Vedem dacă e mâine sau nu. Pentru că mâine vorbește Jerome Powell, vedem ce se mai întâmplă acolo. Dar pare că ar vrea o continuare în zonele astea, poate chiar mai sus. Acum, pe termen scurt, dacă face all-time high de aici, ar fi. Dacă făceam că corecția vine la 120.000 în live-ul precedent ce a venit, aveam target să fim clar un pic mai jos. Dacă țineți minte, era 120 și 119,9 și apoi mai era regiunea asta în caz de, da, n-a atins exact. Acum cred că e posibil aici Bitcoin să încerce o împingere, chiar poate dacă mai retestează regiunea asta o dată, să împingă regiunile astea, gen 127 până în 129. Nu știu dacă săptămâna asta, dar posibil săptămâna viitoare o fac aici. E bine, atâta timp cât ține 9 EMA și un daily nu închide sub 9 EMA, trendul este agresiv în sus aici, ok? Pentru Bitcoin. Odată ce închide sub 9, vedeți ce se întâmplă după, testează ulterior 21 și ulterior 55, deci în CME la 115.000 va urca la 118 la un moment dat. Momentan arată bine și daily arată cât de cât bine aici pe RSI. Stocastic arată și el cât de cât decent și MACD un pic de selling pressure aici după ce am avut crossul ăsta destul de frumos cu all-time high. La weekly ne-ar interesa un pic oscilațiile. În continuare stăm bine aici la nivel de RSI, nimic wow. Aici, da, all-time high, da, trendul cumva în continuare nu e. Pe RSI ai o divergență, dar nu se joacă momentan până când nu pici sub 53, deci nimic relevant. Iar la MACD aici e interesantă treaba. Vrem cross-ul, dacă cel mai negru scenariu ar fi ca asta să nu fie cross. Deci dacă ăsta cumva se întâmplă asta și picăm sub 118.000, nasol, atunci avem targeturile jos pentru Bitcoin. Și când zic jos, deci asta nu vrem să vedem. Dacă vedem asta o să știți ce. O să știți ce urmează. Urmează 97.000, 100.000 pentru Bitcoin, odată ce vedem aia, dar momentan n-avem, poate când ajunge asta spre 104.055 EMA, dacă, dar n-avem scenariul ăla, dar ținem ochii pe el la MACD. MACD e foarte important aici, mai ales dacă rejectează crossul ăsta, sperăm să nu, momentan mergem cu trendul, dar pe asta ținem ochii la negativ. Deci dacă săptămâna asta cumva nu poate să facă crossul din regiunea asta, e un pic ciudățel aici la Bitcoin. Și poate să vină un flash, nu știu, să deschide bursa, să deschide guvernul sau eu știu ceva. Bun. Dar momentan, concluzia, bine, chiar inclusiv pe termen scurt, e posibil Bitcoin să meargă înapoi în regiunile de all-time high aici, ok?
mai devreme decât mai târziu și avem și targetele respective. Pe urmă, vedem monthly-ul, mai avem de aici, abia a început. Totuși ăsta ar putea să fie un monthly volatil, v-am zis. Octombrie printre cele mai volatile. Nu cred că nu vom avea o perioadă de volatilitate negativă aici pe durata lunii octombrie. Totuși sperăm să vină de la 130-133 de mii decât de aici. Dacă sperăm să vină de mai sus volatilitatea aia, mai negativă, să mergem un pic mai sus aici în prima fază, dar monthly-ul, bine. Închidere 116.000 plus, o închidere istorică de monthly ar fi. Dominanța Bitcoinului o vedem pe weekly în continuare, e agresivă, dar nici prea puternic momentan. Daily-ul stagnant aici, încearcă, nimic momentan. Bearish dacă urcă peste 59.2, a rejectat de mai multe ori aici, sperăm să rejecteze în continuare, să vedem mai jos. Momentan mergem cu trendul și trendul este în jos. Deci sunt bearish, chiar dacă urcă 60, sunt bearish pe dominanță. Chiar dacă urcă 60-ul, sunt bearish. Ulterior ar trebui să vedem asta dacă trendul nu se schimbă. Și trendul de-abia se schimbă la 62%, să știți, aici pe dominanță. Momentan trendul în continuare este în favoarea altcoinilor pe termen median, adică 3 luni, 6 luni, aici pentru dominanță. Bun. Deci dominanța ok, USDT.D, mai luăm o gură de apă. Dominanța. În continuare, dominanța USDT-ului. Confirmă un pic că ai putea vedea mai jos aici, 4.17 pentru USDT.D, confirmă poate o remontada pentru Bitcoin. Pentru altcoinuri aici trebuie să pice sub regiunea asta de 3.75, momentan nu e acolo, încă se tot perindă pe ei, sus, jos, sus, jos, sus, jos. Da, nimic relevant, totuși e bearish, se poate vedea. Totuși e bearish același traseu descendent aici pe USDT.D, nimic. Total 3-ul arată sexy, arată cum să nu, arată așa pe weekly. La all time high chiar a făcut și acum dă un pic înapoi. Daily arată așa, dar totuși bine. Nu, în continuare arată bine total 3 aici. Ar fi și păcat, știi, de aici. Ar fi și păcat să nu împingă. Mai e teoria că poate mai face una de asta înainte să împingă la fel cum a făcut aurul, dar nu știu, nu cred momentan, deoarece nu suntem departe de un final al ciclului, ar fi 6 luni, un an și asta ar trebui deja să performeze total 3. Arată bine. 1,36 până 1,65 de trilioane ar trebui să fie atins în perioada viitoare pentru total 3 și asta ar însemna că altcoinurile pot prinde niște biduri. Aici vedem care, dar arată bine. La oscilator nu ne uităm că n-are rost pentru așa ceva. Bun, ce ne mai uităm aici relevant? Nu știu, ETH, că n-am făcut până acum. 4513, ETH arată cruce. Îi punem cruce pe weekly la ETH. Crucea păci. Aici se poate observa. Nu e bine dacă închide așa săptămâna. O închidere bună ar fi 4600, din nou, pe care nu poate, vezi? Iarăși durere. Băi, iarăși, a câta oară? Totuși corecția n-a venit până unde am zis eu că va veni, gen 4315. Nu e târziu încă. Nu e târziu încă, dar după cum vedem aici, august 2025, rect. Da, tot august 2025, rect. Septembrie 2025, rect. Din nou aici. Băi, zici că e făcute. Zici că e pusă cu mâna. Mi-amintește la macro, de asta mi-amintește la macro. Că la macro, dacă faci zoom out, e zona asta de aici de 4000. Bam, rejectare, bam, rejectare, bam, rejectare de 3 ori și apoi ai avut bam, bam, bam înainte de urcare. Ce ar însemna dacă am avea un scenariu, să zicem, negativ aici din rejectările astea? Momentan nu-l avem neapărat până când nu plici sub 4200. Dar ar însemna că ar putea să facă ceva de genul ăsta aici pe scenariul negativ, dar doar dacă Bitcoin testează 102.000 și atunci să vezi ceva de genul regiunea asta de aici. Acum că urșii nu mai așteaptă nivelul ăsta de aici, ar putea să se întâmple acum în probabilitate mai mare decât era aici să se întâmple și v-am zis că nu se întâmplă. Dar pentru asta trebuie să spargă nivelul de 4200 aici, atunci putem vorbi. Până atunci merg cu trendul, nu cred că se va întâmpla asta, okay? Nu cred că se va întâmpla asta, ci cred că mai devreme decât mai târziu vom sparge zona de 5000.
De aici. Bun. Deci am avut un bounce și aici, dar uite, același lucru se poate vedea foarte natural, foarte natural, foarte natural, foarte natural, foarte natural, foarte natural, foarte natural. Deci de aici nu se întâmplă nimic altceva decât asta. Zici că e Bitcoin, poți să faci caz și cred că asta e mai aproape de adevăr. Zici că e Bitcoin de la 69.000, dar pe un time frame mai mic. Aici e Bitcoin pe weekly dacă ne uităm un pic. La 69.000 aici. Na, uite. Bam, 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 bam. Și tot lângă all time high era, vezi? La spart, bam, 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 până când în sfârșit s-a dus. De aici un time frame mai mare. La ETH un pic mai mic, dar pare similar pe o durată mai scurtă de timp, după cum se poate observa aici. Bam, bam, bam. Nu poate. Dar după cum ați văzut, ulterior Bitcoin a pus-o. Întrebarea e dacă mai vine, a pus-o în sus. Întrebarea e dacă mai vine un shakeout. Greu de zis. Dacă nu vine ceva, v-am zis, dacă nu vine ceva grav, mai grav, nu cred. Dacă vine un Black Swan, atunci e Black Swan și n-ai ce să-i faci. Nu poți să-l prevezi. De asta, în continuare, concluzia mai sus. De aici, pentru ETH. Dar hai să analizăm un pic. RSI pe termen scurt merge, pare că ar vrea mai sus. Stocasticul din pe 4 ore pare că ar vrea mai sus. Iar MACD-ul pare că nu mai are atât de mult seller cât avea în trecut. Aici se poate observa. Deci ar putea și ăsta să vină 4600 măcar. Nu știu, mâine, poimine, habar n-am. Regiunea asta de aici, poate cine știe mai sus. Și ulterior, dacă vedem în sfârșit mutarea de aici, dacă ne uităm un pic la un traseu, ar fi din nou înapoi aici, la zona asta. Mai repede aș vedea înapoi la 4950 în următoarele 2 săptămâni decât sub 4200. Că în prima fază poate să facă asta, adică să se ducă spre targetul de 4378 și ulterior să împingă 4800. Da, se poate și asta, dar mai repede văd scenariul ăsta decât să ducă la 3500 aici și mențin asta, chiar dacă sunt niște manevre aici, după cum se poate observa. Manevrele continuă, asta ar fi manevra continuă. Ia auzim ce mai zice Trump aici, dacă mai zice ceva. Record retail buying în 2025. Retail-ul a băgat puternic în Trist în 2025. Bun, altceva, US IRS, ok, am zis-o pe asta, nimic altceva, nu cred că e relevant aici, că nu văd nimic relevant. Da, retail-ul a cumpărat record în 2025 acțiuni, deci retail-ul bate momentan fondurile de investiții, interesant, Bun, recession in bonds, ok, nu ne interesează, Goldman Bankers exit after, nu ne interesează. Bun, deci concluzia aici probabil se va întoarce în range-ul ăsta. Dacă Jerome nu zice că vine sfârșitul lumii și nici nu prea ar mai avea ce zice mâine când vorbește, nu prea mai avem nimic relevant, ar trebui să retesteze nivelul ăsta. De aici, după cum a retestat și aici, vezi aceeași mutare de aici, a picat aici și apoi a retestat 4600 și de-abia apoi încep jocurile. Deci dacă am fi, să zicem, ar fi mutarea undeva pe aici, dacă să fim reali. Ar fi mutarea undeva 4613-4640 pentru ETH și vedem de aici. La fel și aici a avut un pullback un pic mai deep, s-a dus în 4343 înainte să retesteze nivelul ăsta de 4600 și din nou să ducă un pic mai jos, la fel și aici a rejectat nivelul ăsta 4458, a făcut bounce. Ați răspuns corect. Din nou un nivel de 4672. Deci un 4672 ar putea fi relevant pentru următoarea perioadă aici pentru ETH și vedem de aici încep jocurile ce se poate întâmpla cu Ether, dar în continuare cred că mai repede vedem zona superioară și pare chestiune de timp. La macro nu s-a schimbat nimic. Aici. Sperăm weekly-ul totuși, nu știu, având în vedere că e meciul duminică, e posibil să nu avem live. Sau nu știu, poate vin cu un video. Cred că facem așa. 4614. Trebuie să închide 4614 și vom vedea după. Concluzia, termen scurt în sus, ar trebui și median rămâne de văzut, dar mențin în continuare ideea că vom merge 5000 plus
15 octombrie, 15 noiembrie, ok? Răsaiul constructiv aici pe daily, deci toate lucrurile ok. ETH-BTC arată praf și pulbere. Problema este ETH-BTC aici, deoarece data trecută s-a luat, ați văzut după spot. Spotul s-a luat după ETH-BTC care a făcut mutarea asta. Acum asta arată un pic mai bearish decât ai vrea să pară aici, în regiunea asta. Vedem mâine aproximez o mutare în 0037, dar vedem mâine ce se întâmplă. Dar în continuare nu-și găsește aici un bottom deloc, cu toate că trendul este ascendent. Ulterior vom vedea mai sus, am mai zis 4-5, rămâne de văzut 005 aici. Bun. Ce vreți să ne mai uităm relevant? Vreți pe acțiuni înainte să trecem la super chaturi? Vreți ceva? Uite, LRC-ul, Layer 2-urile. Atenție pe Layer 2-uri, da, în continuare, care se mișcă cât de cât decent față de restul pieței. Dash ăsta, nu știu, vine de nicăieri, pe ăsta l-analizam și din 2020. Pe Dash, DOT, nu ăsta e Dodo, da, poate un 0097, 0023 pentru Dodo. ULD-ul slab, Ethena, nu știu aici, vezi, Ethena n-arată încă că ar vrea neapărat asta. Fie asta pentru Ethena. Mă înclin mai repede pe un ultim dump aici înainte de urcarea asta. ZK, da, în continuare sexy aici, atât timp cât ține nivelul de 0048, același grafic, nimic relevant. Și hai să ne uităm la super chaturi până când nu moare telefonul de tot și nu mai pot să le văd. Bun. Ia să ne uităm, mulțumesc Melisei. Bun. Sper să le fi pus pe toate. Dacă nu, o să mă uit eu rapid. Dacă începe de unde trebuie. Bun, da, sunt toate. Pentru criptomonezi și Bitcoin, mersi Claudiu Drăghici. GNS24, welcome to the moon. Puteți fi și voi membri aici sau puteți da join în Patreon, unde acolo e cel mai complet. Adică acolo aveți de tot ce aveți nevoie, de la analize, la portofolii, la playlist de trading, playlist de investiții, orice găsiți acolo. Deci e cel mai bun pentru preț, dacă e să o luăm așa. Bun. Plus că aveți și reducere, după cum am zis. Ce prețuri vezi pe SOL și BNB într-o corecție? Hai să ne uităm la BNB. Că e mai interesant aici BNB-ul. BNB-USD. În urcările astea parabolice e greu de zis unde vine corecția, dar ai câteva zone pe care poți să le... Ai nou EMA pe care vrei să-l urmărești. Momentan vine undeva la 1187. Probabil o să fie undeva la 1200. Deci 1200 e prima zonă. Și apoi ai suportul ăsta de aici frumos, de la week-ul ăsta. De la 1082. Ăsta ar fi 1082-1090 în materie de corecție. Asta ar putea fi. Pe 4 ore se cumulează mai bine cu 100 EMA, 55 EMA relevante pentru corecții și 200, care momentan 200 e pe la 1004, dar va urca la 1010-1082. Astea ar fi regiunile pentru corecție pentru BNB. În cel mai rău caz ar corecta un pic sub 1000. Vă zic și o chestie, nu știu dacă ați urmărit-o, dar de cele mai multe ori când o monedă atinge 1000, 3000, 5000, adică atinge zonele astea interesante, importante, când pică înapoi sub ele, de cele mai multe ori în procentaj de 70%, uitați-vă, și asta se ieși la acțiuni, face bounce înapoi, gen. Și asta o să fie o strategie pe care o să o și explic la un moment dat. În Patreon separat. Deci, dacă o vedem pe asta la 1319, probabilitatea e foarte mare că dacă asta vine sub 1000, ce să începe la 935, probabilitatea e foarte mare să întoarcă peste 1000. Și în mutarea asta poți să faci ceva. Aici, o dată ce se întoarce peste 1000. Okay? De obicei, așa se tranzacționează. Puteți să mai urmăriți și voi. Și ETH și altele care au mutări similare. Bun. Că mai sunt cazuri în care te trântește pământul și nu se mai ridică niciodată? Da, desigur. Dar asta nu există 100%. Dar în teorie, da, dacă ăsta ar veni sub 1000, ar fi de cumpărat. Din nou, deoarece măcar ai avea un bounce, probabil înapoi la 1186-1200 după. Chiar dacă îți continuă corecția. Bun, asta e, să zicem, o strategie de a cumpăra pe corecții de genul ăsta pe puncte cheie de preț. Bun, mai departe. Deci astea sunt la Solana, nu știu ce să zic.
Solana era interesantă în trecut când am luat-o pe la 10, acum nu mai e așa de interesantă. Suportul 217 a atins, corectează un pic mai deep, ar fi 206 aici, dar pare că va merge și asta înapoi în range-urile superioare. 206-198, cam asta ar fi. Bun, mai departe. Salut, Dane, este adevărat că PP se va aproba un ETF, că pe PP se va aproba un ETF? Posibil la un moment dat să ai și PP și Doge și mai multe și Pengu și da, intrăm în zona aia de aprobare sau rejectare până la final de an pe zona de ETF-uri, dar da, e. Asta nu înseamnă că va avea fluxuri de ETF-uri respectiv mari. Rămâne de văzut. Și că prețul va crește neapărat. Ceamir, mersi pentru 49,99, poate lași un mesaj data viitoare, ar fi frumos. Mircea, mersi pentru un membership aici de atâtea luni de zile, 40 de luni. Vedem dacă am mai ratat ceva între timp. Bun. S-a donat o analiză pe graficul USDT euro. USDT euro. USDT euro, există așa ceva? Nu cred că există așa ceva. USDT euro spot pe Bybit. La asta te referi sau ce? Asta o fi. Asta o fi, Ia să ne uităm. Cum crezi că va evolua graficul asta după topul de ciclu cripto? De ce te interesează neapărat? Cum va evolua acest grafic? Păi pe termen scurt probabil va evolua înapoi aici, la 0,89, dacă ăsta e USDT euro, undeva aici. Și apoi vom vedea dacă continuă corecția de genul ăsta. Bam. Înapoi, probabil așa va evolua, dacă mă întreb pe mine. Probabil fix așa va evolua, dacă la asta te referi. Dar dăm niște background, la ce te... Dăm mai multă nuanță, la ce te referi exact. Bun sat, Daniel, aici până la final din 2011 poate ne vedem anul ăsta cu ETH-ul la 5.000, da. Când trece de 5.000 se anunță data, până atunci nu, momentan. Mersi, Costi, apreciez. Bun, hai să mergem mai departe, mai avem de analizat aici câteva chestii, câteva altcoin-uri. Hartul crește astăzi, ziceam că aici e un nivel important de suport, îl vedem 6,9%, e posibil să meargă mai sus, 0,08, ar fi următorul tare, 0,085 pentru hard. De Etena am vorbit, zic că am vorbit, arată în continuare același grafic, bun. Arbitrum același lucru, nimic. Atâta timp cât ține 39 de cenți, bine, trebuie să spargă zona asta de aici. Măcar 55, hai 60 ca să putem vedea reacție. TIA ține din nou bottom, probabil va avea reacție înapoi. Dacă vă vine să credeți aici așa ceva. Pare că va avea reacție în 1.8 din nou și vedem ce se întâmplă acolo. PIS din nou arată sexy aici, probabil ulterior înapoi la 20 de cenți plus. Link cu același grafic bun care se lasă așteptat de o perioadă lungă de timp, probabil înapoi în zonele de 24-25. Pare că piața va urca aici, după cum arată aceste altcoin-uri momentan. Avere la fel pare că vrea să aibă un rebound, oricum s-au ținut mai bine altcoin-urile față de ETH azi, unele. Suyo aici arată binișor pentru o ridicare spre 3,87, nu e rău. Trump, să știi că vine interesant aici. Lumea în sfârșit a uitat de el și lichiditatea este scăzută. Interesant. Interesant play pe Trump aici. O să-l adaug. E un nivel mai macro un pic, dar o să-l adaug aici. Da, bun. Îmi place nivelul ăsta. Între 7, 2 și 4 poate să fie un nivel de a face un DCA aici în range-ul ăsta, pentru ca ulterior să iei un 15, 20, 24, 30, ok? Pare că în sfârșit încearcă un rounding bottom, poate să fie ceva de genul ăsta pe el. Dar clar de urmărit. Clar de urmărit aici. Miroase a ceva în regiunea asta. Miroase ceva aici pentru Trump. Clar că și riscurile, dar și recompensa poate să fie. Adică risc-recompensă binișor aici în range-ul ăsta pentru Trump. Bun, ce mai era pe aici de văzut? Deci Trump nu îl țineți pe listă dacă vreți ceva interesant, fie swing, fie ceva DCA pe aici, pe Trump.
Ce ar mai arăta așa interesant? Interesant, TH-ul, momentan nu. Theta n-aș zice, BNB-ul deja a urcat, era interesant când v-am zis de el la câteva luni de zile. Fetch ar mai putea aici, având în vedere că ar putea, aici v-ați poate cineva la 1.7, 1.8 la un moment dat, dar hai să ne uităm la criptomonede de urmărit. Pengu 8% astăzi, clar sexy, dar riscul mai mare aici decât unde am intrat aici. Aici era bun, sub un cent. Aici riscul mai mare nu e să zici că nu e doable în range-ul ăsta. Ulterior cred că îl vedem, de asta n-am vândut nimic, cred că îl vedem. Următorul target ar fi 5,955, adică vreo 6 cenți dacă e să o luăm așa. Ia. Vreo 6 cenți ar fi, da, uite, 1,618 vine în 6 cenți în cap aici. Și ulterior 8,10, unde aici o să dau o parte bună din el, deoarece 10x, nu? La o sumă decentă pentru Pengu. Ordi la fel de sexy cum era și data trecută, aici risc mai scăzut, target 20 ar putea să fie. D-Book nu mă interesează prea sus, Trump am zis, Linea, Gras, Asterul. Asterul mai aștept, chiar dacă poate să mă lase cu ochii în soare foarte ușor de aici, dar hai măcar sub 1.7 ca să pot să DCA până în 1.2 dacă e pe el. Momentan îmi pare că ar vrea o mică corecțiune. Vom vedea. Greu de analizat astea, dar dacă ar fi, ar trebui să întoarcă în 1.7 măcar. Măcar. Ce frumos ar fi să facă asta, nu? Bam, un pic sub minimul ăsta și de-abia apoi să facă all-time high. Ar fi frumos. Ar fi elegant. Bun, XPL, da, dacă vine un pic mai jos, poate ar fi interesant aici de observat. E-Gold-ul mai scoate capul, E-Gold. Ne uităm și la piețele financiare și ieșim, deoarece 3 ore de live o ia creierul razna și al meu și al vostru, cam de la sima neatinsă, nici măcar acum. Pare că vrea un pump în 16, vedem după 16, 21, 25 și pe urmă vedem dacă poate mai sus. Stonks, Platinum Group, Pompi, Hompi, nivelurile superioare, Path pumpează 15, wow, ok, bun, 18, 22, NIO, în sfârșit bine, probabil va merge 10 plus aici NIO. Îl aștept, a trecut pe verde, a fost o lungă perioadă pe roșu la mine în portofoliu de acțiuni, pe verde în sfârșit. Coin, pe verde oricum e coin mult, dar pare că arată direcția, mâine probabil 421, 420 baby, arată direcția pieței de cripto. Oracle are un gap, dar nu știu dacă îl închide acum. Aurul pare că va da un pic înapoi. Un pic sub 4000 probabil mâine. Tesla 438 o să urmeze all-time high mai devreme sau mai târziu. 600 plus la Tesla. Nasdaq, plus 1% la Nasdaq, all-time high. All-time high. All-time high. All-time high target 25.900, 26.000. Wow, momente istorice pe Nasdaq aici. S&P-ul all-time high sau? Da. A făcut mai devreme, cred, sau a încercat să facă mai devreme. Probabil mai sus mâine. După cum arată. Corecția a venit. Mai sus, 6800 următorul target. Arată extraordinar. MSTR-ul ăsta arată cel mai slab momentan aici. Sofiu găsește un bottom și cam atât. La nivel de commodity. Corn, gazul natural în sfârșit era aproape de targetul ăsta pentru o corecție un pic mai deep și altceva. Crude oil lateral, nimic relevant. Treasury bonds, US 30, nimic. Nimic pentru că n-ai date economice ca să meargă undeva. Cam atât pentru a zic.
Cam atât pentru astăzi. Cam atât pentru astăzi. Ne auzim cu un video probabil duminică. Până atunci ne auzim în Patreon, pe X, în Discord, pe danielniță.ro. Toate astea le găsiți în descriere. Tot. Ia să vedem câți oameni s-au strâns, dacă ne îndreptăm spre 5.000 sau nu. Bun. 0. Analiză preț maxim. 0 la ce te referi? La 0 sau? Bun. Ai de gând și când se sparge bula? Mai e. Dar se va sparge. Stai fără grijă. Stai fără grijă că se va sparge. Bun. Unde eram? Imediat. Imediat ne uităm aici. Să vedem. 4864, aproape de 4900. Din nou vă reamintesc, danielniță.ro, puteți faceți cont. Vedeți această superbitate de dashboard aici pe danielniță.ro. Vă reamintesc, toate linkurile le găsiți în descrierea acestui video aici de tot. Aveți Patreonul 20% reducere, BingX-ul, v-am zis că puteți câștiga până la un Bitcoin pe acest link, faceți cont. Patreon, am zis, reducere, ofertă Bybit, aveți aici, în KYC $20, bonus până la 60.000 pe OKX și VPN 72%, XFIU aveți aici, la fel, exchange de cripto românesc, portofel, Ledger, Trezor, toate, și Discord-ul le găsiți aici, ok? Un live epic, greu de al copia vreodată acest live. Vă respect pe toți, rămânem aici conectați. Pare că cel puțin pe termen scurt vom avea un bounce. Sperăm și pe termen mai mare să vedem și all-time high, să facem și party-ul și multe alte lucruri interesante pe care vrem să le facem. Până data viitoare, rămâneți cu bine. Numele meu Daniel Niță. Stay safe. Much love. Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea. Ha ha ha.